Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Nu pentru o lopată de rumenă pâine, nu pentru pătule, nu pentru pogoane, ci pentru văzduhul tău liber de mâine. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pentru sângele neamului tău curs prin șanțuri, pentru cântecul tău țintuit în piroane, pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Nu pentru mânia scrâșnită în măsele, ci ca să aduni chiuind pe tăpșane o claie de zări și o căciulă de stele. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Așa, ca să bei libertatea din ciuturi și în ea să te afunzi ca un cer în bulboane și zarzării ei peste tine să-i scuturi, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Și ca să-ți pui tot sărutul fierbinte pe praguri, pe prispe, pe uși, pe icoane, peste toate ce slobode ți-ies înainte, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Ridică-te, Gheorghe, pe lanțuri, pe funii, ridică-te, Ioane, pe sfinte ciolane, sus pe lumina din urma furtunii, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Dintre poeziile confiscate și incriminate de autorități, aceasta se pare a fi determinat tribunalul comunist să-l condamne la moarte pe poet pentru incitare la revoltă. Textul a circulat oral din temniță în temniță, întorcându-se la autorul său într-un târziu și în mai multe variante. Aceasta este recunoscută de autor ca fiind cea mai apropiată de inspirația sa inițială. Rondeluri. Rondelul unui rondel. Cui meșterește un rondel, nu pană-i trebuie, ci rază. Un strop de sânge stins pe o frază și un zâmbet prins de un funigel. Iar mai prii și o stea de pază, vreun ceas și un înger lângă el. Cui meșterește un rondel, nu pană-i trebuie, ci rază. Iar de nu-i gata spre amiază, aruncă-i, Doamne, și un inel din mâna ta ce scânteiază. Nu pană-i trebuie, ci rază, cui meșterește un rondel. Rondelul meu. Baz benguit cuvântul în horă, bagudurat lângă pământ, când vreau în noapte să mă împlânt, când freamăt beat de auroră. Cu o șoaptă gem, cu alta cânt, cu un glas blestem, alt grai adoră. Baz benguit cuvântul în horă, bagudurat lângă pământ. Mă uit în trup și văd că sunt. Descui o ușă, dau în oră, închid un geam și dau de un sfânt. Bagudurat lângă pământ, bazbenguit cuvântul în horă. Rondelul unui potcovar. Biet și netrebnic potcovar, mai potcovesc și eu mărțoage, și la copitele oloage le bat potcoave de cleștar. Dar când le ham din nou la droage, văd aripi mari că le răsar. Biet și netrebnic potcovar, mai potcovesc și eu mărțoage. Și fiecare parcă ar trage cât un rădvan cu roți de jar, nu strâmbe, droaște, slăbănoage. Mai potcovesc și eu mărțoage, biet și netrebnic potcovar. Rondel despre oameni și flori. Făcui și dalii de azur, făcui și oameni de zăpadă, și un moft de vânt i-a dat grămadă cu un vârf șăgalnic de condur. O tiflă doar și-a fost să cadă tot ce-am crezut din cer că fur. Făcui și dalii de azur, făcui și oameni de zăpadă. De ce n-avui unelte în ladă să-mi tai făpturi din silex dur și flori din vârfuri tari de spadă? Făcui și dalii de zăpadă, făcui și oameni de azur. Rondelul aripilor frânte. Mereu aripile se frâng, mereu țărâna asta speră, mereu pe trista noastră sferă obrajii râd și ochii plâng. Heruvi de-o zi crescuți în seră ne prăbușim în câte un crâng. Mereu aripile se frâng, mereu țărâna asta speră. Așa venim din eră în eră, ba spânzurați de un zbor nătâng,
ba sfâșiați de vreo chimeră, mereu țărâna asta speră, mereu aripile se frâng. Rondelul unor speranțe. Mă încrunt și spun că nu mai sper, și iar mă spânzur de crâmpeie. Am pietre în grai și reteveie, mă îmbrac în ghimbi și țepi de fier. Bat ușa în cuie, smulg și cheie, dar pașii mei tot fug în cer. Mă încrunt și spun că nu mai sper, și iar mă spânzur de crâmpeie. Nu vreau în beznă o scânteie, mă îngrop în beci, mă ascund în ger, dar calc și aici pe curcubeie. Și iar mă spânzur de crâmpeie, mă încrunt și spun că nu mai sper. Rondelul unei cupe. Mă îmbăt sălbatic uneori, dintr-o cumplită cupă sfântă, cu vin sclipind o spadă frântă sau sângerând adânca flori. În ea sunt râpi ce înspăimântă și tremur dulce de viori. Mă îmbăt sălbatic uneori dintr-o cumplită cupă sfântă. Eu gem și cupa se frământă. Privesc în ea și văd vâltori, o iau în mâini și cupa cântă. Dintr-o cumplită cupă sfântă mă îmbăt sălbatic uneori. Rondel pentru François Villon. François Villon, François Villon, te-au pus la mare înălțime, curvar cu ochi de limpezime, tâlhar ceresc, superb cocon. Și acum te legeni beat de rime în ștreang, dat ciorilor plocon. François Villon, François Villon, te-au pus la mare înălțime. Dar cum stai sus peste prostime, pari spânzurat cu un sfânt piron de toate stelele sublime. Te-au pus la mare înălțime, François Villon, François Villon. Rondelul unui iconar. Era în Bizanț un biet zugrav, monah robit de o curtezană, și-a zugrăvit-o lângă strană, cu ochi adânci și chip suav. Îl despuiară de sutană și îl biciuiră pe mărșav. Era în Bizanț un biet zugrav, monah robit de o curtezană. Dar anii au stins orice prihană și-au pus modelul lui scârnav pe zid lumină de icoană. Monah robit de o curtezană, era în Bizanț un biet zugrav. Rondelul unui maidan. Uităm și țurcă și maidan și haimanaua dulce piere, cu coate rupte în cădere, cu nas julit de-un bolovan. Sfânt joc sfârșit congenunchiere, sau cu un covrig de un gologan. Uităm și țurcă și maidan, și haimanaua dulce piere. Și pierd și razele de miere, ce în orice chică de golan spărgeau un pumn de juvaiere. Și haimanaua dulce piere. Uităm și țurcă și maidan. Rondelul unei biografii. Un fleac de viață fără cheag. Ce vrei? Așa a fost să fie. Mai un ciulin la pălărie, mai un luceafăr în nădrag, mai cât un zbor de ciocârlie, mai cât un trăzne de ciomag. Un fleac de viață fără cheag. Ce vrei? Așa a fost să fie. Și cum nu știi caligrafie, ai zmângălit și tu un prag, cu cât un moft de rană vie. Ce vrei? Așa a fost să fie. Un fleac de viață fără cheag. Rondelul unei ctitorii. Zidim cu azur pe minereu și iar se surpă ctitoria. I-am uns cu lacrimi temelia, i-am dat surâs de curcubeu. Când tu, ca să-i hrănim tăria, te îngropi în piatra ei, când eu. Zidim cu azur pe minereu și iar se surpă ctitoria. Ba uneori muiem mistria și în sângele lui Dumnezeu și răstignim în zid vecia. Și iar se surpă ctitoria. Zidim cu azur pe minereu. Rondelul unei plecări. De veacuri plec,
de veacuri pleci. Noi toți și o singură poveste, și-am strâns atâtea lumi sub țeste și-am despuiat biblioteci. Și toate tainele celeste le-am calculat în cifre reci. De veacuri plec, de veacuri pleci, noi toți și o singură poveste. Noi toți și soarele pe creste, noi toți și luna pe poteci, noi toți și noaptea care este. Noi toți și o singură poveste. De veacuri plec, de veacuri pleci. Rondelul unui saltimbanc. Ca în orice fel de iarmaroc, un saltimbanc, pornit să înșele, scotea luceferi din pingele, grădini de flori din cozoroc. Știam că-s mofturi și vopsele, plecam și suduiam cu foc. Ca în orice fel de iarmaroc, un saltimbanc, pornit să înșele. Plecam și iar veneam la ele. Și ne rugam vrăjiți de joc să ne mai facă flori și stele. Un saltimbanc pornit să înșele, ca în orice fel de iarmaroc. Rondelul unui portret. Tot infinitul în pupile, 5 continente în caiet. Scriam solemn și violet, je t'aime, pe nu știu câte file. Pe atunci urcam către Tibet, când nu muream la Termopile. Tot infinitul în pupile, 5 continente în caiet. Dar nu-i decât un vechi portret și un biet școlar brumat de zile, pe care îl șterg de praf încet. 5 continente în caiet, tot infinitul în pupile. Rondel de bun rămas. Somn bun, măi diblă pe dulap, rămâi cu bine, măi măciucă. Îmi las surtucul pe o ulucă, nu vreau nici cușmă grea pe cap. Că-n piept nu știu ce se bulbucă, dar plâns și haină nu mă încap. Somn bun, măi diblă pe dulap, rămâi cu bine, măi măciucă. Mi-au mai rămas un dor de ducă, o stea ascunsă în ciorap și o mierlă în ochi ca o nălucă. Rămâi cu bine, măi măciucă, somn bun, măi diblă pe dulap. Rondelul unei ramuri de cais. Ești ramura mea de cais, la geam luminându-mi într-una. Ești creanga ce-o leagă-nă luna și adânc mi-o cutremură în vis. Ești azima, vinul și struna, cu taină de cântec nescris. Ești ramura mea de cais, la geam luminându-mi într-una. Și dacă mă frânge furtuna și cad ca un vultur ucis, cu sânge mânjind mă trăguna, la geam luminându-mi într-una, ești ramura mea de cais. Rondelul unor crizanteme. Și maci și garoafe s-au stins. Primește să-ți dau crizanteme. Le-am smuls de pe un țărm fără vreme, le-am rupt dintr-un cer necuprins. Cu șoaptă ce cântă și geme, din raiul pierdut le-am desprins. Și maci și garoafe s-au stins. Primește să-ți dau crizanteme. N-au zâmbet de vechi diademe, dar poate pe ele mi-am nins zăpezile mele supreme. Primește să-ți dau crizanteme, și maci și garoafe s-au stins. Rondelul dragostei. În tot adâncul meu te aprind, ca fundul mărilor mărgeanul, oricât mă bate uraganul, mai mult în alge te cuprind. Sau fulger beat ca bărăganul, de roadă înaltă strălucind, în tot adâncul meu te aprind, ca fundul mărilor mărgeanul. Ca stepa sunt și ca oceanul, sunt greu de aur și argint, când tăinuindu-mi talismanul, ca fundul mărilor mărgeanul, în tot adâncul meu te aprind. Ultimul rondel. Perecele somn de safir și taină să-mi fii și minune. Din ochii tăi mari iertăciune, pe frunte să-mi picuri și mir. Surâsul-ți făclie mi-l pune, dă-mi părul tău, sfânt patrafir. Perecele somn de safir și taină să-mi fii și minune. Și în clipa ce învie și apune, fă mâna ta albă potir pe ultima mea rugăciune. Și taină să-mi fii și minune, perecele somn de safir. Rondelul unei haimanale.
Trecea și el pe drum haihui. Fluieră vânt și coate goale, cum trec atâtea haimanale spre zarea lor și a nimănui. Pe chip avea un cântec moale și în ochi văzduhul nu știu cui. Trecea și el pe drum haihui, fluieră vânt și coate goale. Dar ochii mei și ai dumitale, de ce plângeau în urma lui, în fundul vechii mahalale? Fluieră vânt și coate goale, trecea și el pe drum haihui. Rondelul celuilalt. Cine mă alungă în celălalt? Din celălalt cine mă cheamă? Că urc din geamăt în aramă, că trec din lacrimă în bazalt. Mă-ascult și bronzul aprinsă geamă, mă ating și-n lespede tresalt. Cine mă alungă în celălalt? Din celălalt cine mă cheamă? Fug în metal să-i par de o seamă, în piatră plâng și mai înalt, și piatra parcă se distramă. Din celălalt cine mă cheamă? Cine mă alungă în celălalt? Rondelul unei morți. De ce nu pot să mor frumos, ca plopi înalți cu săbii drepte, știind înghețul să-l aștepte pe vârfuri lungi de abanos? De ce și lacrimi neînțelepte și atâtea frângeri de prisos? De ce nu pot să mor frumos, ca plopi înalți cu săbii drepte? De ce atât tumult în pieptie și nu-mi dă creștet maestos și brațele în sus ca niște trepte? Ca plopi înalți cu săbii drepte, de ce nu pot să mor frumos? De ce atât tumult în pieptie și nu-mi dă creștet maestos și brațele în sus ca niște trepte? Ca plopi înalți cu săbii drepte, de ce nu pot să mor frumos? Rondelul unui glas. Spre 4 zări mă întorc și strig, la 4 margini largi de stepe, cu întrebări ce vor să înțepe, cu vorbe vii ce parcă frig. Și iarăși vocea mea începe spre 4 mări ce nu știu dig. Spre 4 zări mă întorc și strig, la 4 margini largi de stepe. Și în 4 crivățe sirepe, din nou cuțitele mi înfig, și nimeni graiul nu-mi pricepe. La 4 margini largi de stepe, spre 4 zări mă întorc și strig. Rondelul unui taraf. Zim balaoacheșe taraf, zim cobză neagră, zim lăută. Credeam că în vacă și-n cucută râd ochii albaștri de seraf. Credeam că buza mea sărută un hârb de cer și jos în praf. Zim balaoacheșe taraf, zim cobză neagră, zim lăută. Credeam că în clipa mea zbătută despoi pământul până la jaf și în orice zi aprind 100. Zim cobză neagră, zim lăută, zim balaoacheșe taraf. Rondelul unui joc. Plângi, dulce vântule prin lungi, curge albă tu minunea lunii, că alți bunici se fac pe tunii și zburdă în pulbere alți prunci. Că unii vin și pleacă unii, chemați de nu știu ce porunci. Plângi, dulce vântule prin lungi, curge albă tu minunea lunii. Joc vechi de-a pruncii și străbunii, legând pe mâine de atunci, cu-n pod de aur pus genunii. Curge albă tu minunea lunii, plângi, dulce vântule prin lungi. Rondelul tău. Și arzi, și te îndoiești, și crezi. Te frângi și iarăși dai semințe, între mirezme și căințe, între ispite și zăpezi. Și urci din bezne în credințe și cazi în noapte din amiezi. Și arzi și te îndoiești și crezi, te frângi și iarăși dai semințe. Și-ți faci din patimă velințe, te surpi, te întuneci, sângerezi și fulgeri iar de năzuințe. Te frângi și iarăși dai semințe, și arzi și te îndoiești și crezi. Rondelul unei biblioteci. Omar, Atila, Hannibal, atât de buni surâd din carte, lângă Danton și Bonaparte,
proptiți de un prinț medieval. Ce galeși se privesc din moarte Spinoza, Platon și Pascal, Omar, Atila, Hannibal, atât de buni surâd în carte. Îi șterg de praf pe rând în parte și îi pun în raft cu un gest egal, să se înțeleagă mai departe. Atât de buni surâd în carte Omar, Atila, Hannibal. Rondelul unui cioplitor. Un oarecare cioplitor tăia din piatră coțofene, le da culori nepământene și le sufla în aripi zbor. Din zi în zi creștea un pene deasupra lui, țipând sonor. Un oarecare cioplitor tăia din piatră coțofene. Dar, într-o zi, rotind viclene, s-au năpustit în zborul lor și ciuguliră ochi și gene. Tăia din piatră coțofene un oarecare cioplitor. Rondelul unei ghitare sparte. Ghitara spartă zace în cui. Ar vrea și nu ceva să spună. Dar azi, sub colbul ce se adună, nu încearcă mâna nimănui. Rar pică în ea un strop de lună sau doarme un șoarece mai șui. Ghitara spartă zace în cui. Ar vrea și nu ceva să spună. Hei, parcă numai eu n-am strună, dar fără coarde sunt destui. Și totuși cântul lor răsună. Ar vrea și nu ceva să spună. Ghitara spartă zace în cui. Rondelul unui burg. Beton și linii de tramvai. Beton și ulițe ursuze. Și în ochi mognind acele spuze și aceiași ghimpi înfipți în grai. Și un parc, ferit de autobuze, râzând ca un copil bălai. Beton și linii de tramvai, beton și ulițe ursuze. Dar cele câteva peluze au jefuit întregul rai și l-au pus florilor pe buze. Beton și ulițe ursuze, beton și linii de tramvai. Rondelul unui om. Biet om cu fiere și necaz, biet om cu zâmbete pe gură, ți-aud blestem, îți simt cu stură, îți văd lumina pe obraz. De mii de ani tot vii din ură să plângi cu nuferi ca un iaz, biet om cu fiere și necaz, biet om cu zâmbete pe gură. Același om, aceeași zgură, cu același soare în pervaz, cu același pumn ce nu se îndură, biet om cu zâmbete pe gură, biet om cu fiere și necaz. Rondelul unui parlagiu. El șterge liniștit toporul, șoptind un cântec, un crâmpei. Un rug de junci și de viței aprinde în flăcări abatorul. În prag, un cer de porumbei și-a înzăpezit o clipă zborul. El șterge liniștit toporul, șoptind un cântec, un crâmpei. Și cum se uită după ei, zâmbește lung și alb ca dorul și sfânt ca florile de tei. Șoptind un cântec, un crâmpei, el șterge liniștit toporul. Rondelul unui pescăruș. Se înalță alb un pescăruș, în verdea liniște marină. Ascult și zborul lui suspină, ca pe lăută un arcuș. Privești și în floare de lumină se sparge candidul urcuș, se înalță alb un pescăruș, în verdea liniște marină. Jos, rar vreun ciot de rădăcină, înfipt în mal ca un țăruș, se încruntă sau rânjește în tină. În verdea liniște marină se înalță alb un pescăruș. Rondelul pietrei de pe noi. Din zi în zi intrăm în stâncă și piatra crește încet pe noi, cu cât un rar arbust vâlvoi zbârlit pe tot ce suntem încă. Mai ieri foșneam ca un zăvoi de stele mari, de seva adâncă, din zi în zi intrăm în stâncă și piatra crește încet pe noi. Privim din rocă înapoi spre tot ce lespedea mănâncă și nu mai cremene pe foi. Și piatra crește încet pe noi, din zi în zi intrăm în stâncă. Columne. Sonete.
Sonetul sonetului. Geometrii severe de catrene să scapere cu focuri reci de aștri, dă-i umbrele pădurii de jugaștri și mările cu scări marmoreene, dă-i limpezim de trepte și pilaștri, dă-i apele cu paloșe de mrene, dar în zvâcnirea pietrei pământene aprinde-i ochii cerului albaștri. Torent viu să-și muște în el zăgazul, în clipa lui mileniul să vuie și pur să se desfeciore topazul. Și frământând mireasmă amăruie, zidește-ți fruntea, sângele, obrazul în marmura columnei care suie. Mărgăritarul. Prinzând de păr talazurile goale, le-a spart în fălci de piatră uraganul. Și-a sângerat sub smoala lor mărgeanul și marea fiert și-a clocotit metale. Și s-a făcut ca fierea și catranul, smulgând baroci bazdrențe vegetale, și iar s-a tras în negrele lui zale, pe urma uraganului, oceanul. Meduze verzi cu sclipătul părelnic și alge moarte în stearpă putrezire se aprind pe fruntea vălului vremelnic. Dar în adânc, sub veșnica foșnire, zâmbind, mărgăritarul feciorelnic visează salba care o să-l înșire. Ev. Cum ne-am schimbat cu evul nostru în mers, lăsând cimentul erei să ne apese, mai rar privim spre stele neînțelese, greu ancorați prin cât un burg divers. Nici o bunică seara nu mai țese, sub candelă șoptind cu zâmbet șters, Rosard îngenunchiase ieri un vers pe anii mei cu roze neculese. Poeții dorm în raftul lor ocult și trandafirii vechilor roxane ne-au tot uitat și i-am uitat de mult. Ci noaptea uneori, pe străzi urbane, mai urcă în noi un parfumat tumult și parcă am vrea să plângem sub balcoane. Zeul. Legi ca pe un urs în lanțuri infinitul, pui moartea să se gudure în atom și crești spre cer ca un năpraznic dom, în taine împlântându-ți tot cuțitul. Cu un vis de fier, de nichel și de crom, cu sufletul ca bazaltul și granitul, când sângeri cu traversă și cu nitul, când ia măcelul chipul tău de om. Ci dă-i de poți și crinul lui sfielnic uscat în moartea Roma din trecut, sau printre viermi în lutul ei vremelnic. Dă-i iar iubitei fragedul sărut și în ochii stinși azurul feciorelnic, ori zâmbetul de dincolo de lut. Poetul. Te-ai potignit cu o tiflă în veșnicie, cu o mână în gândul clipei ca un fur, și aveai sub coaste un bulgăre de azur să-l semeni într-un rod și feciorie. Veneai din cer, ai plâns pe vreun condur, ai râs cuvântul dulce prea curvie și ai pus și în buzunar o mierlăvie, dar n-ai sădit o rază împrejur. Ci într-un amurg o umbră diafană în pragul tău se va opri să stea și parcă ar lumina ca o icoană. Și parcă ar plânge sub povara grea, iar șoapta va ofta ca o dojană. Dă-mi înapoi talentul, slugărea. Cavalerul. Contemplu sub armură cavalerul, întors pe zacu roșii răsărituri, în veac obscur de patim și de mituri, sfințea în cer și spada și mânerul. Îi sângerau pe platoșa cu nituri și crinii și blazoanele și fierul. Îi scânteia în deget juvaierul și în el doi ochi cu albastre infinituri. Superb și crud, patetic și fanatic, cu baniera sus pe curcubeie, înfumurat, bețiv și muieratic, adesea renunța la epopee și viața-și da pentru un cocor sălbatic sau pentru un zâmbet galeș de femeie. Țepeș la Buda. Departe de valahicele șesuri, îl sug sânda, pacostea și anii, ros de năluci și înfript de pofte stranii, cu ochi fierbinți și lacom de culesuri. De mult nu-l mai îmbie musulmanii, înfipți în pari cu tururi și cu fesuri.
dar încă-i dau târcoale dulci și ghesuri în temnița din Buda, șobolanii. Când luna în mătăsurile în fașă, zâmbind celulei galeș și cu cernic, cioplește câte o așchie gingașă și împlântă în ea un șoarece nemernic, să-i pară ba un papă, ba un pașă, ba numai un tâlhar de vistiernic. Anii. Trecut au anii ca nori lungi pe șesuri. Mihai Eminescu. Trecut au anii ca peste șesuri norii, dar uneori când ramurile lunii ne bat în geam cu zarzări și prunii, din zări adânci, așa cum vin cocorii, se întorc foșnind și anii. Iată unii, ne fulguie cu liniștea ninsorii, alții ne-aduc mireazma din victorii, iar alții numai geamătul furtunii. Sub calda amintirilor povară, ce freamă dulce tremură în odaie. O lacrimă surâde și coboară, un zâmbet plânge, umerii se îndoaie și timpul crește. Anii ne împresoară și luminăm de sfânta lor văpaie. Frumusețea. Je suis belle au mortel comme un rêve de pierre. Baudelaire la beauté. Nu vis de piatră în nemișcare pură, nici rece sfinx în cremenea nevinii, ci vie din azurul tău și crinii și lebăda în zăpada lor te fură. Prin tine, o cu tremur cald de linii, materia palpită și se îndură și lutul prinde zâmbete pe gură și lacrima ia aurul luminii. Tu vii din marea omului iubire, ce toate le înmlădie și înfierbântă, dezmierzi și piatra unduie subțire. Tresari și bronzul freamătă și cântă, voiești și sfere noi pe cer se încheagă, surâzi și ochii mărilor se roagă. Leșul. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme. Baudelaire, une charogne. Zvârlit de ape putrezea în stuf, răscopt dogorii crâncene din slavă. Sub muște verzi, duhoare și otravă vărsa din ticălosul lui burduf. Greu ne robea priveliștea grozavă, nu lăcrima o frunză în zăduf. Tu suspinai și un tremur de zuluf se întrista pe tâmpla ta suavă. Te-ai aruncat de gâtul meu, plângeai. Te-am strâns la piept și gura ta de floare m-a înmirezmat cu clipa ei de rai. Și beți, pierduți în sfânta sărutare, ne scufundam iubirii fără grai, uitând cum moartea zumzăie sub soare. File vechi. Din ce în ce mai robi acestei hume ne rușinăm că am pus de mult un semn pe file vechi și socotim nedemn că am lăcrimat cu fruntea pe volume. Poeții tac pe raftul lor de lemn în opere complete sau postume și ne surâd de dincolo de lume puțin ironic și puțin solemn. Ei știu că domnii putrezi din fotolii atât de sterpi acum și de absenți au plâns cândva pe tomuri și în folii. Că toți aveau ochi mari de adolescenți și că au valsat pe ape cu atolii și în lună cu poeții decadenți. Poeții din bibliotecă. Pe rafturile mele taciturne, la ore de amurg aurifer, Rimbaud, Petrarca, Schiller și Homer se scoală din volume ca din urne. Tiptil ies pe fereastră, fug în cer și încep vagabondajele nocturne. O punte de mărgean către Saturnie, un pod de platină spre Jupiter. Jos, turlele par gâturi de girafe, uzinele spinări de elefant, iar sus, sub alba ploaie de garoafe, poeții îndrugă versuri în neant, dau pe un colț de lună autografe sau rup din câte o stea un diamant. 26/3/1968. Tristețe cosmică. Dorm mările și asprele faleze. Nu-i nicăieri o rană să se vadă, dar o durere rece de zăpadă s-a întins peste genunchi să scânteieze. Și parcă lacrimi mari încep să cadă, și parcă toate lumile sunt treze, și sferele pornesc să sângereze în liniștea vibrândă ca o spadă.
Abisul, timpul, marele întuneric, se scoală încet în vechea lor treime și bat în pulsul miezului generic. Și tot mai pur, din via adâncime, se înalță plânsul cosmosului sferic și geamătul tristeții anonime. Păcatul. Cu alge și meduze verzi la proră, păcatul ne îmbie și ne încarcă, pe mlădioasa galeșa lui arcă, sub voluptoasa vânturilor horă. Și lunecăm pe adânci mirezme parcă, înveninați de o dulce auroră, spre orizonturi care ne devoră, de unde nimeni n-o să se întoarcă. Și ne topim în zările otrăvite, arși de talazul spart în diademe, străpunși de arome tari ca de cuțite. Și în vântul cald și putred care geme, treptat blestemul nopții ne înghite, cu ochii întorși spre stelele supreme. Perpetuum mobile. Sub mâna ce se pleacă să disece, fug din artere purele esențe. Din veșnicie picură cadențe, ca stropii grei din stalactita rece. Cu pulbere, cu țândări și cu zdrențe, istoria se îmbată și petrece. Câți am murit de un secol sau de 10, în cei de azi îi facem reverențe. Sucindu-se pe recile ei fusuri, vremea mai zvârle un ev sau o epocă. Hrănim cu sânge marile apusuri. Un veac se surpă, altul le evocă, și numai tu, izvor al tainei susuri, închis adânc ca în inimă de rocă. Ev tehnic. Veghem peste atomi și molecule. Cimentul are sânge și artere, dăm pietrei duh și fontei înviere. Visăm în nituri și gândim în scule. În cosmos, ctitori și arhitecți de sfere dorim geneze noi și nesătule, vecia calculând-o în pendule, genunea în compasuri și echiere. Și cum flămând oțelul suie în spații, iar viața noastră și-află împăcarea, cu volții, cu amperii și cu vații, jos, sub beton, ținându-și răsuflarea, îngheață omul pus în ecuații și gem iubirea, mila și iertarea. Florile. Sunt flori ce-ți ies în drum să te sărute și-ți gângure crâmpeie de voroave. Altele mici și proaste și gângave au ochi adânci și întrebători de ciute. Unele cântă, altele spun snoave, cârciumărese, zvelte și limbute. Sunt flori ce parcă tremură lăute, se spovedesc și închină cruci firave. Sunt flori cu străluciri de spade goale, flori cu obraj și gene lungi de îngeri, flori îmbrăcate în platoșe și zale, flori prăbușite în lacrimi și în frângeri, flori ce te mustră și te înfruntă în cale, și flori care te iartă că le însângeri. Căminul. Slăvite în veci să fie alba tindă, fereastra unde râde un corcoduș și bunul prag al primitoarei uși, cu brațe dulci ce așteaptă să cuprindă, și pașii moi și lini ca un arcuș, și mâinile ce prânzul vin să întindă. Tu lună care tremuri în oglindă, tu candelă, tu pernă, tu culcuș. Și lăudate fie și pridvorul cu cuib de rândunică sub olan, și sânul maicii darnic ca izvorul, și leagănul sub lampa din tavan, și clipa în care-ți gângure odorul, întâiile fărâme de mărgean. Facere. Căzu, ca spintecată de junghiere, în lanul înalt cu secera în mână, cu sân rotund ca luna din fântână, cu pânte greu ca fagurii de miere. Și vântul se uita trântit pe o rână la chinul sfânt de piatră și de fiere. Apoi un țipăt spart în juvaiere și un bulgăre de soare în țărână. Și-a fost un cer ca vișinii și merii. Întâia stea veni printre sulfine și o mirui cu un de lemnul serii, iar spicele se ploconeau prea pline și se plecau odraslei și muierii cu aur și cu smirnă să se închine. În Nazaret. În Nazaret e o primăvară dulce și zburdă în ea copilul de dulgher.
și prag se înneacă în aur și unghier, oriunde el surâde sau se duce. Atinge un lemn și strop de juvaier țâșnesc din ciotul pus să se usuce. Aleargă în drum și ulița străluce ca noaptea drumul robilor pe cer. Se joacă în praf și colbul ca o iască mustește flori sub tălpile lui mici. A râs. Scaieții încep să gângurească și pietrele prind vierzi de rândunici. Un pas și pomii în haină îngerească merg după el cu pași de ucenici. La ușa grea. Flămândă foarte, gloata noastră suie și suntem mulți și vorba ni se meață. La ușa grea cu lacăte de gheață în frigul cu mireasmă amăruie. Și degerăm și bâșbâim prin ceață și toți chemăm și nimeni nu descuie. Și avem în palme urme reci de cuie și lacrimi mari ne strălucesc pe față. Și tare ger și tot mai ger se face și tot mai aspră foamea ne încinge. La ușa grea cu lacăte posace. Strigăm și vocea în țurțuri ni se stinge, un sloi grozav la ușa tainei zace și suntem mulți și fără chei și ninge. Lacrimi. Un cer de suferințe în pupile și noi, atât de goi și banali, cu limpezimile plânsului medalii, ne luminăm amarele argile. Cu mările și ascund în fund coralii, sfințim în plâns mărgeanul altor zile. Sub strălucirea lacrimii fertile ne aprindem puri ca zorile în vitralii. Urcăm înalți din lacrimi ca subțirii și gravi plopi spre căile lactee. De ne înconvoaie până și zefirii, se întoarce plânsul, crește să ne deie. Tu lacrimă, tu flacăre, tu cheie, în lacătul de azur al izbăvirii. Mâini de copil. Mâini de copil, suavă pâlpâire, mâini de copil, zbor alb de porumbel, furate din icoane cu inel, culese de pe zid de mănăstire. Ce meșter bizantin cu sfânt penel v-a dat cleștarul stelelor subțire? Din crengi de april v-ați rupt și din potire, sau cel dintâi omăt v-a smuls din el? Mâini de copil, cu o rază în orice deget, cu limpezim de crin și zurgălăi, ah, mâine îngeresc copil suleget, pe cine or să dezmier de crinii tăi? Pe cine or să lovească fără preget și în rugul cui vor pune vâlvătăi? Testament. Cu inimi de mireasmă și ciment, cu sânge care speră și se teme, de unde curgem, din ce fund de vreme, din adâncimi străvechi de testament? Ce legi de fier, ce taine și blesteme ne împing spre un pisc de azur fosforescent, sau ne mrâncesc cu fierberi de torent în spurcăciuni holbate să ne cheme? Că moștenim și lanțul ce ne frânge, și visul fâlfâind ca un stindard. Și dacă ades cu tiflele-i nătânge, Satana scoate limba printr-un gard, o clipă îngenunchează în noi și plânge un Dumnezeu cu lacrimi care ard. Sevă. Se leagă-nă câmpia ca o navă, spic, bălărie, laur și arbust, din țărâna cu ocult și crânce în must își beau puterea dulce sau grozavă. Ce tari miresme crinul august, ce vlagă suge frunza mea firavă și ce venin de stârvuri ce o travă adună spinul în vârful lui îngust. Și eu, adesea, câte o rădăcină înfig în taina lutului uman, beau din iubiri mireasmă și lumină, sug din încrederi noduri de tufan și trag din uri puteri care învenină cu cută neagră lângă un bulovan. 27/2/1968. Nocturnă. Când printre fântâne alunecă inele și orice vis își crapă o păstaie, se tolănesc izvoare și pâraie cu fața în sus și ochii către stele. Și se visează rece vâlvătaie, curgând cu drumul robilor și ele, prundișul veșnicilor să-l spele și sălcile cerului să îndoaie. Iar sus, în constelata lui tăcere,
clipește drumul robilor din gene, visând că se sfărâmă în juvaiere, și curge ca un fluviu alb alene jos, pe sub crengi cu frunzele de fiere și printre stânci cu lacrimi pământene. Vegetație. Spărgând zăgazuri tari sub constelații, s-au năpustit cirezi întregi de ploaie. Pământ ofta pătruns în măruntaie de voluptatea noii germinații. Apoi, ca o imensă vâlvătaie, ca un incendiu verde beat de spații, irumpe vlaga crudei vegetații în flăcările crengilor vâlvoaie. Cum fulgeră, cum spumegă în torente, cum biruie din fiece tulpină cu tunete de râs fosforescente, cu hohote albastre de lumină, într-un năpraznic iureș de verdeață, călcând pe moarte și troznind de viață. Butucii. Pe scocuri care vâjâie și tună s-au năpustit cu muget de bouri și acum în vaet lung și troznituri se prăvălesc pe un fund de văgăună. Înceafă cu țapine și securi, gem despuiați de o ultimă furtună. O, cum foșneau sub viscole de lună, pe creste sus, pe când erau păduri. Dar parcă tot mai fluieră mierloi, sau curge vântul în pieptul lor flămând de ropotele grindinii și ploii. Și, cum pornesc spre joagăr, rând pe rând, butucii, goi de coajă, par strigoii pădurilor care au murit cântând. Stejarii. Poate or fi fost arhangheli. Orice cracă, un paloș care lumile despică, robiți din zbor cu cerul într-o chică, de veacuri cu o sânda lor se împacă. De veacuri aripi mari nu-și mai ridică, nici pașii lor de flăcări nu mai pleacă. Și săbile, stinse afar din teacă, sunt leagăn pentru sturzi și rândunică. Supuși, primesc în scorburi și tăunii și șarpele cu pândă pururi trează și tiflele pe creștet ale lunii. Iar când securea cade și îi retează, bătrânii arhangheli pironiți în funii cu brațe largi o binecuvântează. Sculptorul. Ies umere albi din vârfuri de unealtă și brațe adânci cu moliciuni de unde. Mileniul ce în lespede se ascunde se face coapsă limpede și înaltă. Prin mână tot duhul meu pătrunde în piatra ce surâde și tresaltă, ivind minuni din opintiri de daltă și din ciocan seninătăți rotunde. Când aspră în linii tari, când diafană, vibrează clara rocii simetrie, din sângele meu cald luându-și hrană. Carnea palpită, marmura învie, și din frânturi de clipă pământeană mă înalți în armonii de veșnicie. Manifest. Și templul lui Apollo în tenebre și leșul sacerdotului patetic. În loc, un turn din calcul aritmetic și o catedrală rece din algebre. Jos impudoarea cântului bezmetic cu armonii tiranice și febre, să înghețe glacialele-i vertebre poemul matematic și ermetic. Nu se cuvine versul cataractă de simțăminte calde ca pe vremuri, ci claustrare pură și abstractă, ce-și râde de ale artei vechi totemuri, iar frigul din banchiza lui compactă, chiar sub cojoace, facă-te să tremuri. Marmură. Scrâșnesc asemeni marmurii severe, împotrivită asprelor ciopliri, cer gingășia dălților subțiri să-mi deie feciorească mlădiere. Cuțitul moale al dulcii opintiri, tăind prin piatră până în artere, îl simt ca un săruciu adiere, sculptându-mă din calde tresăriri. Unduitoare galeșă statuie, cresc și mă înalți pe bolovanii mei. Dar când securea vrea să mă supuie cu izbituri năpraznice în stei, în loc de limpezime care suie, din țândări scapăr crâncene scântei. 27/12/1967. Atelier. În răvășitul meu atelier e o năruire de statui schiloade.
Aici una, colo alta cade, ca în nopți de august stelele din cer. Vechi capiteluri, torsuri, colonade, în rândul lor se prăbușesc și pierd. În bronz, în lemn, în marmură sau fier, toate se frâng, asemeni unor spade. Calc peste cioburi roșii de aramă, pe așchii verzi ca niște flăcărui, și cum alt chip se surpă și distramă, apuc ciocanul din zăcerea lui, își fac și dalta și, zbârlit în coamă, încerc să urc pe socluri noi statui. 6/1/1968. Anotimpul umbrelor. Sonete. Anotimpul umbrelor. E o răzvrătire a umbrelor haine și a orelor cu înnăbușite glasuri. Eu nu le-am vrut oprite în popasuri cu lungi țăruși de aur și rubine. Am lepădat crâmpeie dragi de ceasuri cum scuturi rămășița unei cine. Azi se lățesc și se răscoală în mine erupții de vulcani pe noi atlasuri. Învie tot ce-am dat de-a berbeleacul, păcate dulci, ispite și căințe, secundele umflându-se cât veacul. Se fac măciuci și vin să mă amenințe, mă iau de gât și mă aruncă în lacul de apururi neîmpăcatelor dorințe. Suflet. Acum l-aș frământa din piatră goală, acum din coama apelor lățoase, și i-aș da când oftat de chiparoase, când glas de fier zbârlit pe nicovală. Scornimi l-aș pe rând și din baroase, și din azur fierbinte și din smoală, să sune a bronz, să geamă a răscoală și dogorind a miere să miroasă. Așa l-aș vrea, să gâlgâie, să tune, să fiarbă, să surâde și să spere, ba dulce ca o albă rugăciune, ba crâncen ca un trăznet în cădere. Și dacă-i scol din flăcări zbor și strune, să-i dau din lacrimi sfântă îngenunchiere. Potcoava. La poarta de mărgean a curții mele lung sfărăia un armăsar sălbatic, înfuleca fărașul de jăratic și-l călăream pe aripi până la stele. Acum-i ascult nechezul de șiatic și abia mai simt că-i tremură sub piele cenușa stearpă a aripilor grele din flăcările zborului zănatic. Dar dacă în graj stă gloaba potignită și aripile stinse se destramă, îi arde încă fie ce copită, frânturi de stele pâlpuie în coamă, și când în sânge-mi palpită potcoava ei de aur și aramă. În mine simt și pasărea și fiara. În mine simt și pasărea și fiara. Le cresc pe amândouă în carnea asta. Aripa-mi sparge inima și coasta, mă sfârtecă dihania cu gheara. Una în bârlog, iar alta sus, în casta amiază care-și fulgeră tiara. Ah, pasărea mea, arde-mi te-ar para, bătu-mi te-ar bârlogule năpasta, că labele și zborul mă sfâșie și-n bezne reci și în ceruri necuprinse, că zilnic sângerând de pofta vie, ies mai zbârlit din trup pe gheare întinse, ca să mă surp în mine ciocârlie, surpată din azururi neatinse. Ca la o grea și crâncenă poruncă, dezgustul sterp mă șfichiuie cu bice. De câte ori speranțele dau spice sau fâlfâie un zbor ca o ieruncă. Și când credința mi urcă pe colnice, îngreabă în îndoiala i se aruncă, cum ghearele și înfige într-o juncă și colții răi ursoaica s-o despice. Și când iubirea-mi sângeră în struguri, mi-o ciugule pârdalnicele vrăbii, sunt plămădit din șafuri și belșuguri, din secetă și țândări de corăbii. Mă spânzuri de nădejdi și ard pe ruguri, înviu din foc și mă ucid în săbii. Simplitate. Seara, pândeam să-mi intre în cocioabă doi sfinți trudiți cu părul alb sub glugă. Din orice fir de iarbă smuls în fugă îmi răsuceam pe deget o podoabă. Cu ochi adânci și simpli ca o rugă vedeam cum zboară în stele orice gloabă. Credeam în câte vântul le înșgheabă și în toate câte frunze le îndrugă.
Cu mătră viață, timpule cu metre, multe ați schimbat în viermi și în aguride. Dar eu, din colțul bietei mele vetre, tot mai tresar când ușa se deschide. Aștept pe Dumnezeu și Sfântul Petru și pun la cină încă 2 oblide. Litai pe. Beat de mirezme, de pe puntea înaltă, plecat te-ai pe ape ca să tragi din iaz afară luna de nădragi și după ea te-ai scufundat în baltă. Și nu feriau râs că mi te bagi până la fund în lumea lor cealaltă. Deasupra ta s-a spart apoi în voaltă amarul clopot alb al lunii dragi. O, litai pe, ca tine altădată visam și eu cu lacrimi pe obraz să scot din mlaști în slute luna beată. O, litai pe, ca tine altădată visam și eu cu lacrimi pe obraz să scot din mlaști în slute luna beată. Și nu ferii făceau de mine haz când mă sugeam o cirla înstelată, prins de nădragii lunii încât un iaz. Cazier. Crunt m-am înverșunat să bat cuvântul pe Nicovală, sub grozav baros. Nu știu dacă din el cuțit am scos sau doar scântei să mi le stingă vântul. De-aș dobândi călit oțel tăios, mi-aș încrusta pe lamă legământul să mi-l înfig până în mâner în sfântul crescut în mine ca un chiparos. L-aș împlânta și în iadul meu nemernic, să nu mai fiu nici diavol și nici înger, ci numai om, fierbinte și puternic. Nu vreau azururi, ci nu vreau pucioasă, vreau doar să lupt, să freamăt și să sânger cu pieptul gol și în mâini cu o chiparoasă. Uitarea. Uitare! Nu știu oare făgădăuri cu beciuri mai adânci pe la răscruci? Nu poți în oale negre să-mi aduci mai crâncene, prăștine și trăscăuri? Nu vrei să-mi stingi și flăcări și năluci cu râmele și cârtițele în găuri? N-ai nici străfund de iezere și tăuri, nici bezne reci cu pântece de tuci? Prea fierbi, prea frigi de o aprigă ursită. N-am, omule, nici beciuri, vreun rachiu să pot să sting dogoarea ta cumplită. Nici găuri reci de cârtiță nu știu, nici tăuri care în ele să te înghită, nici bezne să te înfulece de viu. Deșertăciune. Deșertăciune, mare jupâneasă, îți slugărim încovoiați din șale pentru un surâs și un sfârc de bici mai moale sau pentru un blid de fiere ticăloasă. Ne căciulim, argați ai curții tale, pupându-ți ploconiți pe lângă masă ciubotele și poala de mătase și mâna cu brățări și cu opale. Și când cu coană crudă și fudulă râzând ne alungi din curtea ta deșartă, cu un pumn de lacrimi plată de căciulă, îngenunchem în pulbere la poartă și lacom de robie nesătulă cerșim din nou gârbaciul ce nu iartă. Întrebare. Adâncă-i noaptea, orele profunde, gemând spre raftul cărților mă îndrum și întreb în șoaptă fie ce volum, tu ești? Și cartea fuge și se ascunde. Plângând întreb portretul ei acum, tu ești? Și nici iubita nu-mi răspunde. Îmi umplu cupa în vin să mă scufunde și întreb, tu ești? Și cupa pierde în fum. Și întreb și spada mea, tu ești? Și tace. Și cum mă prăbușesc în jilț înfrânt, din zid o umbră albă se desface. Mă întorc spre ea cu sânge în cuvânt și în ochii lui Iisus e numai pace. Întreb, tu ești? Și umbra spune, sunt. Cenotafe. Și vine o zi când vezi că nu mai prafie, ce-a ars în fraze, ce-a zvâgnit în verbe, și că și frunți, și înțelepciuni, și gerbe sunt numai biete hârburi de carafe. Cum de-am crezut că o taină încă fierbe în scrumul grămădit în cenotafe?
ca o cunună moartă de garoafe cad de pe tâmple lumile superbe. Tiptil, ca să nu simtă grămăticul, zădărnicia vine să ne prade? Triumfă în arcade mari nimicul, se fac nimic triumfuri și arcade? Și în timp ce deznădejdea-și coace spicul, un ghimpe crește și un luceafăr cade. Chip. Și dacă, asemeni stelelor din lacuri, în țândări verzi a fost să mă fărâm, m-a troienit și floare de salcâm, m-a zgâlțit și vântul în prepeleacuri. Și dacă am șchiopătat pe caldarâm, prin mofturi mici, prin dragi și simple fleacuri, în clipa mea cu zâmbete de veacuri am oglindit și celălalt tărâm. Și dacă am stat cu ochii după ulii, iar pe pulpane n-am cules trofeu decât ciulinii pacostei și hulii. Pe fruntea ce ridic din praf mereu, de-un deget sub spărturile căciulii, s-a iscălit cu un fulger Dumnezeu. Deznădejdea. Și iar scornești în drum prilejuri să-mi plânți în mine pliscuri să mă înhațe. Ba vii cu un zefir cu spini în lațe, ba înflorești venin rotund pe vrejuri. Vulturi de foc cu gheare tari și hoațe, pucioasă clocotită în vârtejuri, smârg ticălos cu putre de gâtlejuri, curvie cu desfrâuri dulci pe brațe. În duhul meu capcanele ți înșirui, cu molima ta sângele mi-l bântui, dar când și când din scrumul meu te birui. Te prind de gât, te zgâlțâi și te vântui. Culeg un strop de rouă și mă mirui, surâd o clipă lumii și mă mântui. Amurg. Câte înțeleg, n-am înțeles, dar aș lua toate câte las, tot ce-am cules și n-a rămas, tot ce-a rămas și n-am cules. Azi, din frântura unui ceas eternității aș ști să-mi țes și la o margine de șes lumi noi mi-aș scrie pe atlas. Câte am stricat, câte n-am dres, aș face acum iconostas și aș bea cu sete tot mai des, pe orice drum, la orice pas, din ce-a rămas și n-am cules, din ce-am cules și n-a rămas. Acest poem a avut titlul Câte înțeleg, ulterior a fost schimbat de către poet. Rămâi. Rămâi în smoală și pucioasă, arzi în păcate și blestemuri. De vrei în verzi și negre zemuri să-ți fiarbă carnea ticăloasă. Nu mă înspăimânți, nu mă cutremuri, din clocotirea ta vâscoasă. Eu am mai rupt din chiparoasă, din câte m-au durut pe vremuri. Și nu mi-am pus pe scut nici sila, nici fiera ce-ți scârbi fiertura. Uit jos cu cuta, strâng zambila, dau piatra vrajbelor de adura și însămânțând cu cer argila urăsc pe lume numai ura. Pom de Crăciun. Cu îngerii ce se îndurau să vină, veneau smochine din Ierusalim, iar noi pândeam prostește și sublim pe Moș Crăciun la geamuri de hermină. Și când plângea în cer un heruvim, cădeau în brad mari lacrimi de lumină, creștea din fiecare o mandarină și ne dădea azur să mirosim. Ce grav stau astăzi numai pe morminte serafi de piatră orbi și fără grai. În sănii nu mai vin ca mai înainte nici Moș Crăciun, nici Sfântul Neculai, iar noi am pus prin cetini o seminte și am oblonit fereastra către rai. Și dacă și urechea ta te minte, și ochiul tău la fel dacă te înșală, și în piept zădărniciile se scoală cu fulgere de gușteri pe morminte, și dacă piere în fum și în îndoială tot ce zidești și înalți pe schele sfinte, și ceață tot ce-ți crește înainte și tot ce lași în urmă umbră goală, cum de culegi din umbră și din ceață atâta grea și dulce voluptate? De unde gheara asta ce se agață de fiece secundă care bate? Și pentru ce atâta chin pe față când treci din clipă în eternitate? Inima copacului.
Creșteam în codru înalt și singuratic, când m-au surpat cu barda 3 drumeți. Era semeț întâiul, și săgeți și arc și-a scos din pieptul meu sălbatic. Al doilea, în ochi cu dimineți, lăută și-a făcut îndemânatic și o dezmierdea în adâncul păduratic, vrăjind cu ea și păsări și mistreți. Al treilea nu-și drese nici vioară, nici arc, ci și-a cioplit din trunchiul frânt o cruce grea, cu mâna lui ușoară. Apoi, umbrit de gene lungi de sfânt, și-a pus pe umăr strania povară, pornind spre margini albe de pământ. Neliniști. În urma noastră-i numai buruiană și scripca sună doagă de ciubăr, dar ca un lup cu negurile în păr stă încă în noi neliniștea vicleană. Și încă cu toți ghimpii în răspăr ne trage îndoiala de pulpană, pismași pe cât un zbor de coțofană, beți de năluci, lihniți de adevăr. Am vrea să spargem zările mai iute, am vrea să știm și ne îngrozim de zări, n-am vrea să știm și pofta iar ne smute. Și suntem numai vârfuri de frigări și în sânge numai șbilțuri nevăzute și în duh și în oase numai întrebări. Leapă de piatră. Leapă de piatră. Cată fără vină în lacrima ce în ochi mi se înfiripă. Mai plânge în ea un strop de cer, mai țipă și în ochii tăi o boabă de lumină. Pipa e în brațul, parcă a fost aripă, și în brațul tău un zbor se mai închină. Cândva și tu și eu am fost tulpină de îngeri, un mileniu sau o clipă. Leapă de piatră, vino mai aproape, sărută-mă și plângi cu mine, frate. Ca tine port un cer pierdut sub ploape. Ca tine duc năluci de zbor în spate și asemenție a fost să mi se îngroape mireasma sus, în lumi de mult uitate. Întoarcere. Partir se mourir un peu. Editura Dacur. Amare sunt plecările deșarte, ducând un strop de sânge călător, dar mai amare întoarcerile dor, când poartă răni aduse de departe. În orice pas întors afrânt un zbor, în orice renunțări zac vâsle sparte, și fiecare întoarcere e o moarte în lumi ce nu te știu și nu te vor. Că te reîntorci, dar nu vii de niciunde, că tragi la țărm, dar ești pe mări pierdut. Întreb de tine, nimeni nu răspunde. N-ai umbră, n-ai cenușă, n-ai trecut, ca un mormânt ce urma și-o ascunde, sau ca o moarte fără început. Adânc. Și când mă îngropi cu totul în mângâiere, mă afund pierdut adâncului de sfăț, ca în maldăre de floare de omăt, de unde nu mai știu înapoiere. Și în părul tău când clipa mea îmbăt, ca în mari păduri de noapte și tăcere, mă nec în tunecimii ce mă cere și nu mai știu potecă îndărăt. Și când mă uit în ochii tainei tale, cad amețit în ei și mă scufund în nesfârșita lor lumină moale, în dulcea veșnicie fără fund, de unde nu se întoarce nicio cale, dar unde toate căile se ascund. Dragoste. Să biciuie în mine ca o joardă tot gândul amar ce clipa ți-o frământă. O lacrimă în ochi de ți se zvântă nestinsă în veci pe geana mea să ardă. O umbră pe obrajii tăi răsfrântă în carnea mea să cadă ca o bardă. Păcatul tău pe mine să mă piardă, să-l simt în piept cuțit cum mi se împlântă. Suspinul meu să-ți treacă în făptură surâs de flori și mlădieri de plante, să-ți fie ție cântece pe gure ce-mi plânge în ochi și în biete șoapte boante, și tot ce în mine noapte și zgură să aprindă în tine cer de diamante. Dragoste 2. Îmi faci eternitate din secundă și din vecie clipe și frânturi, și lunec din mătăsuri în păduri și din amiezi în mări ce mă scufundă. Mă tatuez cu aștri mari și puri,
cu tremurat de dulcea ta o sândă, amplificat în flacăra fecundă, ca sunetul pe largi claviaturi. M-am risipit în vânturi cu nesații, în îndoiele a fost să mă înghimp, și ades, cu umeri arși de constelații, m-am prăbușit în smârc de pe Olimp. Dar cresc din tine dincolo de spații și mă continui dincolo de timp. Dragoste 3. Mi-e dragostea ca trăznetul, ca spinii, ca vâjuitul apelor pe scocuri, ca durele și strașnicele blocuri ce scapără din tunetul luminii. Mi-e dragostea ca marea din ghiocuri, ca ora când se leagă în arinii, și mi-e la fel cu fiara vizuinii și lacrimile roșii din brelocuri. Și mi-e asemeni șesurilor arse adâncii nopți cu gerbe și eșarfe, pădurilor în lacuri verzi întoarse. Sau podului în care printre boarfe și colbăite petice și joarse întinde luna strune lungi de harfe. 20 mai 1968. Dragoste 4. Parcă-mi lipsea o aripă, o coastă, un braț puternic sau un mare vis. Eram ca izgonit din paradis, ca bântuit de ciumă și năpastă. Și te așteptam, cum creanga de cais așteaptă primăvarea floarea castă, sau cum potirul sfântul vin și adastă și spadă înfriguratul pumn deschis. Te adulmecam în pânde lungi ca lupul și în calea ta mă așterneam chilim. Minunea mea, ce har îmi umple trupul, ce coastă-mi dai, ce braț de heruvim, de tine splin cum e de fagur stupul și aripi prind în cerul tău sublim. Nuferi. Pe iazul plin de broaște dolofane, sub zumzete albastre de țânțari, cine bătu lumina în ținte mari și-a răstignit-o în candide piroane? Când au ieșit din mâini de aurari, din dălți subțiri și gingașe ciocane, genunchi plăpânzi, călcâie diafane și umeri goi de heruvime mari. Sau poate noi, iubito, cine știe, cuprinși în brațe într-un amurg de veac, ne-am înnecat pe un fund de veșnicie. Și acolo unde ochii noștri zac o taină, un crâmpei de duioșie, aprinse albe candele pe lac. Mâinile. Tu, altădată, mâinile pe frunte îmi lunecai în unduiri de ape, să mi se pară lungi vibrări de clape și veșnicie clipele mărunte. Azi nu mai pui lumina lor pe pleoape, nici pe amurgul tâmplelor cărunte, și cum spre stele curgem ca o punte și mâinile ți-au înserat aproape. În crinii lor cândva fără prihană un foșnet veșted parcă se aude, cum ar ofta o frunză ca o rană. Dar și mai sfinte acum de ani și trude eu le sărut adânc ca pe icoană, cu sufletul în genunchi și gene ude. Antagonism. De jos, din zbuciumata mea adâncime, tânjesc mereu seninătăți să isc, gelos pe glacialul lunii disc, pe tot ce e celestă limpezime. Vrând armonii de rece obelisc, în genuine arhitecturi sublime, urăsc zbârlita râpelor asprime și flămânzesc după zăpezi pe pisc. Port jindul simetriilor măestre, dar fierb în mine un fluviu subteran. Râvnesc doar prin câmpeie de ferestre. Ghețarul înalt cu crește diafan, sunt clocot și vreau cer de roci alpestre, vreau ape de oglinzi și sunt vulcan. Mustrare. Eu n-am cules victoria pe steaguri. Într-o smintel scârbindu-mă și întrude, vremelnicele scrâșnete și ciude le-am spart în dinți ce n-au mușcat din faguri. Și în vântul galben care nu mă aude și nu mă vede îngenunchiat pe praguri, nu sudui neîmplinirea fără cheaguri, ci sfarm numai mustrări pe gene ude. Dar nu mă mustră câte încep să înghețe, nici umbra în drum a boziei ursuze, ci cât pojar n-am șters pe alte fețe și câte răni n-am curățit de spuze,
sau mâinile ce m-au lovit semețe și nu le-am dus iertându-le la buze. Îmbătrânesc, îmbătrânesc, precum bătrânii viezuri, prin gropniți sau ca lunea neleșteie. Îmbătrânesc și lacrimi și condeie și tâmplele sub cântece și crezuri. Și tainele care au rămas sub cheie și câte au fost să le pătrund în miezuri, sau câte mi-au sfințit cu dulci botezuri aceste biete clipe și crâmpeie. Îmbătrânesc. Cobor de pe comete, cobor încet, precum urcam de lesne. Îmbătrânesc. Și parcă fript de sete, aș mai țâșni de un stânjen peste bezne, dar n-am pe umeri aripi de erete. Mai plângi un pui de vrabie în glezne. Apa. Mă plec, ca peste un ochi afund de apă, flămând și orb deasupra morții mele, și scormonesc cu sfârcuri de nuiele în câte taine tremură să înceapă. Aș vrea în adâncul ei bătut cu stele să-mi fig țepuși ce fulgeră și înțeapă, să știu ce limpezime or să mă încapă sau ce nămoluri reci or să mă înșele. Adânca-i apă, jordile ciunge și strâmbe întrebările betege, nici o nuiată cerea noastră punge, doar apa zilnic chipul mi-l culege și numai umbra mea la fund ajunge, să piară în mâl sau nu fără să se închege. Ad mortem. Când clipa mea din zborul ei de graur se face iar la loc eternitate și în goluri reci ca nape încleștate se neacă umbra verdelui meu plaur, când totul începe fără să se arate și totul pierde în neguri de coclauri, o moartea mea, fi pragul meu de aur și treapta mea bătută în nestemate. Tu, vâsla mea, tu, cârma, tu, năierul, fi pentru mine învinsul tuturora, urcușul, creasta limpede și cerul. Dă-mi platoșa, dă-mi velele și prora, nu fi zăpada mea, ci fi prierul, nu fi apusul meu, ci aurora. Cireșule. Cireșule cu frunze tremurânde, neprihănit și tânăr voievod, surâzi cu flori, binecuvânți cu rod, sfințești cu patrafirul umbrei blânde. Tu schimbi în daruri tot ce adun din glod, ci eu mă încheg în desfrânări flămânde. Sunt numai mârșăvii și numai pânde, mă sparg în uri și în pofte mă slobod. Tu vii și acum din rai pe huma asta, pe care pângăresc de-a curmeziș. Și dacă-ți suie omizile pe casta, lumina cerescului frunziș, vin din osânda mea, cresc din năpasta cu care spurg toți îngerii trimiși. S-ar cuveni. S-ar cuveni ca inima aceasta, prin flacără trecută ori țepușă, de mult să fie țândăr și cenușă, cum au muncit-o fierul și năpasta. Și totuși ce vrăjită nu e lușă de aur îmi atinge iarăși coasta, ca să trezească apriga și casta nădejdea adormită după ușă. Ce curcubeie tinere mi-anunță după furtună fragedă recoltă, aici un spic și colo e grăunță, noi crini răsari din lacrimi de revoltă. Nu, inima aceasta nu renunță, luceferii citindu-și pe boltă. Am multe întrebări. Am multe întrebări de pus, dar cui? În ele urc pe o scară tot mai înaltă și dacă o îmbrac cu trandafiri în voltă, tot eu mă înțep prin ghimpii nesătui. Spre tine fruntea crâncenă mă saltă și brațul se lungește în pofta lui, ci talpa grea cu care vreau să sui mă trage în jos și mă scufundă în baltă. Mai beat de vrăji din mlaștină mă scol, incendiat de o nouă întrebare. Mă spăl cu soare tânăr, de nămol, și încerc pe trepte altă cățărare, cu pumnii însângerați izbind în gol și în porțile de apururi sub zăvoare. 31/3/1968. Lanț.
flămând de taine, lacom de minune, pe brânci, cu jaf și scule de tâlhar, prădându-ți vatra doldora de jar, ți-am smuls din veșnicie untăciune. Și dacă, ferecat în lanț amar, bătut pe stânci, o sânda mă răpune, în ochiul viu ce tot nu se supune, încă-aș fura misterul milenar. Și dacă peste marile-mi dezastre, rupând din mine pajurile cad, îmi urcă în pliscuri inima spre astre și zdrențe vii din chinul meu de iad să mi le îngroape în focurile albastre, din care încă taine vreau să prad. Octombrie. Își rupe vântul verzile broboade, se zdrențuie și cerul în porumbiști. Troițele cu goi și vineți scriști, spălați de ploi, cerșesc în drum schiloade. Îngerul serii geme are striști. Pe crengi fără culesuri ceața cade și putrede cad ultimele roade cu țipăt lung în ochii mari și triști. Și eu, asemeni roadelor sub brumă, pe creangă mă cutremur tot mai des, când bruma mea și ceața mă sugrumă. Visez culesul sfânt, dar netrimes, și gem de spaimă cam să cad în humă, cum cade putred fructul necules. Botez. De-aș fi reînfeciorat de o nouă vlagă, surâsuri și cuvinte noi să leg, și iarăși botezând pământul întreg, cu nume noi să mirui lumea întreagă. În mirăsmate vorbe aș ști să încheg, ba rominda cântec, ba afragă, și aș vrea și vorbe smulse din viroagă, cu vipere și pietre să culeg. Poate le-aș spune stelelor pe nume, poate aș robi și vântul sub călcâi. Cu o șoaptă aș frânge mările în spume, cu alta m-aș pleca să le mângâi. Cu o șoaptă aș pârjoli întreaga lume, cu alta aș duce în cerul ei dintâi. Somn. Nu mai despic cu brațul nici talazuri, nici nu mai urc cu pasul piscuri dulci. Tu, noapte, crești, tu, inimă, te smulgi, voi piersici năvăliți peste zăplazuri. Iar tu mă îngropi sub viscole de fulgi, o somn adânc, o somn fără zăgazuri, vărsat ca gerul lunii peste iazuri, întins deasupra lumii ca un giulgi. Și în somnul meu tot mai lucesc pleșuvii și caștii munți urcați fără istov, mai spumegă sălbaticele fluvii, unde am rămas pierdut ca un ostrov, și tot mai vin în pragul meu heruvii să-mi zvârli un pumn de lacrimi pe ceaslov. Destin. Și anii cresc ca mustul roșu în linuri, savanții distilând în alambic sublimul tot și putredul nimic, aceleași întrebări și aceleași chinuri. Și viața jucând goală din buric pe mesele amarelor festinuri și cupa lunii plină de veninuri sub inocentul lunii borangic. Și noi curgând, nestinsă cărăruie, din morți în prunci, din zâmbet în suspin, sărutul tămâind ca o cățuie, ca să se facă sabie și spin, și același om târât din cer în cuie, și același sfânt și însângerat destin. Carpe diem. Zâmbeau candid zăpezile în lațiu și se îngânau cu lira ta, fratern, în cinstea cupei pline de falern și a clipei devorate cu nesațiu. Și azi pe munți candorile se ștern și fulgii albi se leagănă în spațiu, ca în vremea când tu, bunule Horațiu, sorbeai din clipă zâmbetul etern. Ci noi pătăm zăpezile pe creste, cu lacrimi mari, cu sânge și catran. Pe lira noastră strunele celeste se schimbă în sfâșieri de uragan și din pocale adânci ca niște țeste bem fierea zvârcolitului ocean. Stindarde. Nu dor spărturile în piept și lăncii rupte, nici luptele pierdute prin vigoare,
cum dor acele brațe slăbănoage când nu mai vor sau nu îndrăznesc să lupte. Cât timp miresme inima extrage, ce-ți pasă că o rană de desubtie? Când fluturi sus stindarde neîntrerupte, surâzi că în praf zac spadele oloage. Și cioburi sunt vremelnice și plângeri, și îngenunchieri de o clipă lângă abise. Învins nu ești dacă suspini ori sângeri, nici dacă o zi par zările închise. În bătălii supremele înfrângeri sunt numai renunțările la vise. Geografie. Aceste mări și fluvii și oceane, zbătute în văgăunile amare, sunt lacrimile lumii seculare, pe hărțile durerilor umane. Și acești munți în aspră încleștare sunt neîmpliniri stratificate în stane, grozavele granitului mormane pe inimi împietrite în resemnare. Iar codrii aceștia, în eternă trântă, cu trăsnete și grindină și ploaie, sunt brațele omenirii ce se avântă, se zbuciumă și o vreme se înconvoaie, ca să-și ridice iar din lupta sfântă împărăția crengilor vâlvoaie. Reîntoarceri. Mi-a năvălit prin geam șuvoi de lună, de parcă în cer s-a rupt un stăvilar. Pervazuri, scrini și rafturi de stejar își amintesc de codrii care sună. Își amintesc pereții iar și iar, grozavii munți de piatră sub furtună. Fotolii, ziduri, praguri împreună, în răzvrătirea umbrelor tresar. Se scoală în răzmerița lor fierbinte, dau buzna pe ferestre afar și fug, iar sufletul și el și-aduce aminte, că a fost mireasmă și pământ de plug, și vrea, fugind din hâdelei vestminte, să fie piatră, azimă și rug. 12/2/1968. Resturi. Cu ce-am rămas din marea noastră sete? Alături de pioase odoare sacre am încuiat iubirile prin lacre, prin cufere și pivnițe secrete. Și în iazuri vechi și râncede și acre am pus aripi și pliscuri de erete, pe un fund de vis uscat ca un scaiete, lângă trufii, năluci ori simulacre. Și-am zăvorât să sângere între ele și îndoiala stearpă lângă stele și un crin de rouă tâlhărit întreagăt. În zgură îngropăm o scânteie, în fiece dorință cât un lacăt și în orice taină cât un rest de cheie. 12/4/1968. Pasăre măiastră. La altitudini strașnice de foc ne cheamă câte o pasăre măiastră. Îi arde în plisc o țandără de astră, de parcă a spart luceafărul în cioc. Momiți de strălucirea ei albastră, mulți sângerăm pe stângi din bloc în bloc. Și mai puțin în tragicul noroc, sus ne cuminecăm cu prada noastră. O pogorâm pe lut, sub lacăt, dar ce slută e minunea în cătușe și ce zdrobiți părem când nu cleștar, ci rumeguși îi gâlgâie în gușe. Și când în locul penelor de jar ea târnă grele aripi de cenușe. Maturitate. Și iată m-a ajuns la anii maturi, încremenind în simetrii și norme, severe arhitecturi și clare forme, geometrii de trepte și de straturi. Deasupra răzvrătirilor diforme, la coacere de struguri și veleaturi, cu înțelepciuni brumate și cu sfaturi pe marginea oceanelor enorme. Dar cum mi-aș da solemnele prudențe pe lavele zănaticelor zile cu beți vulcani și mari incandescențe. Mi-aș da înțelepciunile fertile pe anii mei superbi cu sfinte zdrențe, cu vulturi morți și gerbe inutile. Caisul. Rotesc cireșii hore și ciuleandre, în zumzet de miresme și bondari. Caisul, năpădit de roade mari, e candelabru printre policandre. Pocale par sau cuiburi de canari, ofrandele lui rumene și tandre.
dar nu le vor nici mâini de copilandre, nici zburdele albaștrilor ștrengari. Ei strâng oțetul zarzărei necoapte, iar sus tânjesc aromele minuni, pălind pe triste ramuri fără șoapte, și cad în glod trântite de furtuni, precum din cer în fiecare noapte cad stelele înghițite de genuni. Râvne. În râvna pentru înalte aureole, prin verzi mocirle ades ne împotmolim, zidim minuni, dar ce urcăm sublim, surpându-se ne îngroapă sub cupole. Dârji ne îndreptăm spre alt Ierusalim și înfrânți ne întoarcem fără de busole. Culegem viermi din funduri de corole și iad din ochi cerești de heruvim. Dăm de alt chip privindu-ne în cristaluri și d'un obraz de ceață prin oglinzi. Cădem striviți de proprii idealuri și totuși punem schele noi și grinzi. Și înfășurați în calde răni ca în șaluri, pornim înainte, crunți și suferinzi. 1/2/1968. Venim, plecăm. Venim. De unde? Și încotro-ni pasul. Poeți și vraci s-au urzicat în fraze, s-au perpelit pe săbii și topaze să dea răspuns cu sângele și glasul. Din liziera strâmtei noastre oaze, pe unde un ceas ne împleticim popasul, tot ne întrebăm cu rigla și compasul împunși de spini, ori prăfuiți de raze, sosim, purcedem iar, de ce și unde? Nu știm, dar parcă în umbre și contururi ne reîntâlnim cu un chip ce ne răspunde. Când ploi, când flori, ba mlaștini, ba azururi, bieți germeni veșnicilor fecunde, mereu ne întoarcem și plecăm de apururi. 24/1/1968. Timpului. Cazi de pe mine, veche tencuială, cojită de pe zid cu aspră gheară. În aer fugi ca frunzele când zboară, te zdrențui ca o putredă obială. Te scurgi din trup, din flori, din zare amară, ca sângele dintr-o arteră goală. Țap negru, făgurit în hăituială, te arunci din mine în râpa milenară. Aș sparge oglinzi și-aș seca băltoace, să nu mai văd cum mă despoi la piele. Tu, lotru cu pistoale și gârbace, mă jefui de lumină și inele. Praf și cenușă face-mi te-ai face, tâlhar de stele și fecior de lele. 14/4/1968. Jepi. Disprețuind oglinda verde a stepii, în aspra cățărare către creste, prin râpi, prin văgăuni cumplite, peste roci și zănoage dau năvală jepii. În jurul pietrei bombă ne tempeste și bice roșii le asmuți sirepii. Edari ei, zbârlindu-și cuiele și țepii, sparg negurile cremenii celeste. Chirciți, ologi și strâmbi, pe brânci, pe coaste, sub mormăiel de tunet urcă într-una, tot mai flămânzi de spațiile vaste. Trebuie să biruie furtuna. Sus, vulturile așteaptă dârza oaste și soarele își flutură cununa. Moș Cosmos. Ursuz, mocnind de ghețuri în cerdacuri, păzit de taine vechi ca de zăvozi, din când în când basmaua ți-o desnozi din noduri de milenii și de veacuri. Și, moșule, din gerul tău slobozi, noi lumi de foc de sus, din prepeleacuri, rubine mari în funduri reci de lacuri, sau gerbe lungi cu diamante în cozi. Și eu, moș Cosmos, vin din nebuloase, dar ard ca tine într-un părelnic ger, sâmburi de foc și gerbe luminoase. Reînfeciorat în vechiul meu unghier, deznod basmaua nouă de mătase și arunc din ea spărturi de juvaier.
altul. Cândva avui și eu grozave coame, asemenea pădurilor semețe. Zbârlind în vârf trufașa tinerețe, frigea mândria în mine ca o foame. Mă cățăram cu mâini mai îndrăznețe, de câte ori cădeam străpuns de lame. Și nu erau furtuni să mă distrame, nici răni înțelepciunea să mă învețe. Azi semeția în mine nu mai țipă, dar nici în râpi cu spin nu mă mai nărui. Călcând peste deșarta mea risipă, mă apropii de fântâna fiecărui și mă vreau spic de grâu în orice clipă, în pâinea tuturora să mă dărui. Cadență. Pe vechi și rupte trepte de orgolii, cobor din turn cu ochii nesătui. Spumegă evul în foșnetele lui ca un ocean ce-și leagă-n atolii. Cu 7 chei în urma mea încui tot ce-am lăsat sub petice și molii, mici stihuri zgribulite pe fotolii sau lacrimi mari pe harfa nimănui. Adânc în piept sorb noua auroră, cu sete beau azurul lumii crud și lacom azi de fiecare oră, cu fruntea în nord, cu brațele spre sud, ascult inima veacului sonoră și pulsul veșniciei îl aud. Rădăcini. În zone abstracte, împlântând antene, tot scotocesc cu vârful meu prin nouri, din aștri glaciali să fure couri și coiful unei reci palasatene. Tu, soare arzi, tu, fulgere mă împrouri, voi vânturi mari mă clătinați viclene, în schimb am rădăcini subpământene, înfipte parcă în bezne de cavouri. Cu ele, nu cu frunzele mă apăr, din ele lupt, cu fruntea nu mai scapăr. Sus, vârful bate stelele și luna, se încruntă că nu intră adânc în sfere și ia mai mult din rădăcini putere de câte ori îl zgâlțâie furtuna. Voci. Eu singur nu-s. În foișoare înalte nu mă îngropară lacăte nici chei. Vorbesc cu mine crengile de tei și serile și toate celelalte. Un pui de vânt sub cușma ascunsei și în buzunar un munte să-mi tresalte. Și dacă zeii tac prea sus încalte, cu șoi mi glăsui și cu norii mei. Mai bate un luceafăr la fereastră, mai dă un cântec buzn aici pe horn, mai cade în prag o pasăre măiastră, sau vreo tristețe sună lung din corn. Nu, singur nu sunt lumea mea albastră, mă încurc prin voci, oriunde mă întorn. 18/5/1968. Metamorfoze. Privesc portrete vechi. Sunt oare eu? Obraji suavi zâmbindu-mi printre perne, zări, zboruri, munți, oceane, baliverne, pitite sub tunica din liceu. O junglă de azur aici se șterne, sub pași, iar colo în ochi un alizeu. Alături fruntea tânără de zeu îmi fulgeră pe întrebări eterne. Într-un portret citesc pe Turgeniev, iubesc Izolde în celelalte poze, în care veac, în ce străfund de ev. Și totuși un parfum de tuberoze și același vis din ochii de elev palpită încă și în metamorfoze. 23/5/1968. Epitaf. Între dactil și emistih bucolic m-au îngropat ruralei mele vetre. Orașul liric țipă în taximetre și duduie în motoare hiperbolic. De-un veac sau 3, sub funerare pietre, dorm izolat, ca pe un recif atolic, somn georgic, somn silvestru și simbolic, în strâmte și impuse perimetre. Betonul și asfaltul mă ignoră, mă scuipă citadinele furnale și versul-mi fierbe în cupa lui sonoră, cum scânteia falernul în pocale, și când el arde sus, în auroră,
Nu-mi pasă că mormântul meu e în vale. 23/2/1968. Acteon. Orbit de strălucirea ei de tiară, zeiță albă, pudică și nudă, pândeam prin stuf, cu geana grea și udă, superba goliciune statuară. Era trufașa mea minune crudă, ce o așteptam din trestii să răsară, și acum creștea din ape întâia oară, arzându-mi ochii înlăcrimați de trudă. Biet Acteon al sfâșiatei dame, schimbat în cerb din pânda mea stupidă, dulăi au fost în strașnica lor foame, stârniți de zâna mea să mă ucidă. Voi îndoieli zăvozi zbârliți în coame, tu crâncenă vedenie splendidă. Am fost arhitecturi de vis frenetic, de jinduiri, pasiuni și aripi multe. Sunt un morman de renunțări oculte, ciob lângă ciob și petic lângă petic. Ce gerbe am aruncat în catapulte, ce curcubei am arcuit bezmetic, oriunde prin moloz și vreasc de retic tresare parcă o umbră să mă asculte. Și totuși, zdrențuit în rupte flamuri, surpat ca o bătrână mănăstire, mă simt sub praf o boare de balsamuri și un cearcă în care tremură subțire, că veștejind în mine atâtea ramuri, înmuguresc în alții prin iubire. 26/6/1968. Anteu. M-a despuiat și soarele cu jaful, m-a tâlhărit și luna la răscruce, și în brațele încleștate să mă apuce mușcai adesea pietrele și praful. Fluieră mierlă și mai zim tu cuce, și tu vântoasă zumzeie-mi taraful, că mă ridic din trânte ca seraful, împresurat d-un cearcă în ce străluce. Dacă mă aruncă brânci într-o fântână, beau un cauc de lacrimi și iau vlagă. De mă dărâmă lupta în țărână, se întinde braț o stea să mă culeagă. Și când mă surp din cântece pe o rână, îmi crește încă o aripă, mai dragă. 10/12/1963. Ars poetica. La curtea mea hrănit am orătenii, cocoși cu auroră boreală, hulubi de aur și păuni de gală, că-mi pismuiau minunea lor curtenii. Iar argățimea mea voievodală păzea, să nu mi-l fure pământenii, un cal de foc cu aripi de milenii, cu șa de fir și coamă grea de smoală. Nu lotri-mi jefuiră păsăretul, eu însumi, prea sătul de frumusețe, l-am sugrumat și jumulit cu încetul. Smulgându-mi roibul, apoi, dintre ostrețe, l-am înjunghiat, rupându-i tot firetul, și foc am pus la grajduri și cotețe. 29/8/1968. Asprime. Înfipt în piatră cât mai sus de glezne și împresurat de geri și stalactite, m-au botezat zănoagele zbârlite și-am odrăslit întrăznete și plezne. Cu spini vâlvoi și gheare ascuțite și înveșmântat în cremene și bezne, decât din borangicuri moi mai lezne m-am făurit din vârfuri de cuțite. Și totuși prin ce stranie urzire, din când în când găsesc pe un fund de cufăr o cujmă albă și un strai de mire. Și când, ca o fierbinte rană, sufăr, scrâșnirea dălții în rece am împietrire, o clipă mă cutremur, ca un nufăr. Balanță. Pe un talger al zănaticei balanțe mă înalț ca un gigant, pe altul scad, beat de viori și pârjolit în iad, mușcând din deznădejde și speranțe. Îmi spintec prin vârtejuri crunte vad, ars de îndoieli sau fript de cutezanțe, pe trup cunjind ca niște rupte hanțe, cu gheare lungi de parcă-aș vrea să prad. Alung un vis ca pe un ciumat din cale și împaște iar din palme ca un ied. Credința fuge ca să-mi dea târcoale,
Spre ea, turbat ca lupul, mă reped. Ce pacoste când luna se prăvale, ce har de înger că visez și cred. 23/11/1968. Cădem în vorbe. Cădem în vorbe, goi, fără de veșminte. În râpa lor ne prăbușim făptura. Pe povârnișul frazei dați de-a dura, cădem din piscuri albe în cuvinte. Cădem în vorba dragoste ca în zgura rămasă după mari incendii sfinte. Ne prăvălim ca în funduri de morminte în câte o șoaptă ce ne arse gura. Cădem cum pică lacrima pe față, în putreda cuvintelor plămadă, silabă vis, ori îngăimarea viață. Cădem în vorbe ca într-un vârf de spadă, sau ca în spărtura unui bloc de gheață, ca în tot ce-i scris nălucitor să cadă. 25/12/1968. Căutări. Abstracte schele și aprinse poduri peste vâltorile ce-n trup îți fierb. Spre tine urci cu paloșul acerb să te dezlegi din încurcate noduri. Colți de mistreți și coarne tari de cerb ți-mi plânți în suflet ca încifrate coduri și în ruguri, în vârtejuri, în exoduri, cu un gând te cauți și te pierzi cu un verb. Desculți și gol, pe scări de piatră lipăi, în albi conduri te clatini, sus pe punți, ca pe mătăsuri candide te pipăi, și ca pe un bloc de cremene te înfrunți, te împiedici. E cenușă sau aripăi? Îți dai ocol și urmenai. Renunți. 18/6/1968. Corabia. Cresc haitele genunilor s-o rupă, pe vele doliu, doliu la tribord, și fulgere din sud, din vest, din nord, și trăznete la prora și la pupa. Sub vaetul tempestei monocord mai duce în talazul ce-o astupă mirezme tropicale ca într-o cupă și pe zdrobita cârmă un fiord. Departe-i țărmul galeșei citere și o liră spartă e catargul bond. Ionice columne și mistere, argintu-și mai aprind la orizont și nava piere în hău spre alte ere, cu temple scufundate în Helespont. 2/8/1968. Cuplu. Am fost pe helespontice ținuturi, eu poate Daphnis, tu suava Chloe, sau Hero tu, eu Leandru, smulși în voie de ale mării dorice săruturi. Dar ce ne pasă țărmul încotroie, când nu avem sfârșituri și începuturi, ca timpul curgem dincolo de luturi, de frunza de cucută și aloe. Tu, veșnic harfă, pururea eu strună, eu treaptă, tu covor ce-o înveșmântează, tu floare neculeasă de furtună, iar eu tulpina ta precum o rază, tu ramura, eu pasărea din lună, tu clar izvor, eu gura ce însetează. Cuvintele. Cuvintele ca lupi îmi dau ocoluri, sau se repet și-mi rup fâșii din carne, ca taurii mugind mă iau în coarne, deasupra mea ca niște ciorvi în stoluri. Dar uneori se apropie să-mi toarne lumina lor în neîmplinite goluri și sună grav, ca din adânci subsoluri, schimbate în orgi și în aurite goarne. Cuvintele mă răstignesc în cuie, lung mă străpung cu o veninoasă țeapă și tot cuvintele, ca o cățuie, întămâiază lacrima sub ploapă, șoptindu-mi: suntem clare trepte, suie, în veșnicia care va să înceapă. 29/5/1970. Declin. Mă scutur calm de foi ca o pădure și ca un cer mă desfrunzesc de stele.
sau ca într-un lac sub nuferi și inele mă tot scufund spre adâncime obscure. Din toată zarea fulgerelor mele se întorc rănite pajurile sure. Oașchi-mi rămase din secure și din prăjina steagului surcele. Cântam cândva triumful aurorii, nu ale nopții negre sarabande, și dincolo de rânjetul vâltorii visam să las hambare de ofrande și în urma mea superbe traiectorii un cer întreg de gerbe și ghirlande. Din ce în ce se mai închide un prag, o ferestruie, un vechi portal împrourat de soare, prin care pașii cutezau să zboare cu flăcările cântecelor suie. O ușă geme zilnic sub zăvoare, se stinge zilnic altă cărăruie, și nici o cheie rea nu mai descuie cămara unde paloșul meu moare. Din ce în ce pornesc tot mai alene, ca să n-ating Bagdadul și nici Lhasa. Din ce în ce tot mai puține mrene de aur strâng în somnul meu cu plasa, și tot mai rar, cu o lacrimă pe gene, coboară din rădvan cenușăreasa. 27/7/1968. Duplex. Înalt, sub plânsul care mă încunună, beat de păcate crâncen în pârjol, mă culc în cer și în mlaștină mă scol, cu îngerii și șerpii împreună. Rău ca un spin și cast ca un atol, cu pofte ce vor totul să supună. Când salt pe tălpi să ciocă în sus în lună, când mă scufund cu gleznele în nămol. Așa ard eu și în floarea mea suavă și în fiere de ispite și dorinți. Dar tu și tu, voi toți, într-o otravă și într-o mireasmă, frații mei fierbinți, ca mine stați și în cer și jos în lavă, ca mine mărșavi și ca mine sfinți. Ergo. Dezmierd ușor un fraged fir de iarbă și o filit cu o clipă mai înainte. Aud alături voci și sub morminte doar umbre glăsuiesc cu bezna oarbă. Mă uit spre o stea bătută parcă în ținte și hăul vrut de veacuri s-o absoarbă. Rup din mireasma ce-ntr-un rod se închiarbă și putrezea când mușc din el fierbinte. Nu e ce văd, ce pipă eu se stinse, ce gust e ceață și ce aud părere. Nu știu, am fost, ori am aripi întinse. Făptura mea tăgădui, ci în artere zvâgnesc și fierb adâncuri necuprinse, și în timp ce cred că sunt, lumina piere. Evoluție. Străbunii-mi zac sub valve de moluscă, de nu cumva sub solzii de reptilă. Se iau de păr milenii fără milă și evuri ca pădurile se uscă. Iar eu, săltând pe coate din argilă, mai sus de bălării și lăuruscă, m-am îmlădiat în amfora etruscă și am izbucnit din mituri ca setilă. Mă înghimpă crâncen pofta năzdrăvană, o coastă plânge, altă coastă speră, luceferi port pe fruntea ca o rană. Aș sparge în pumni plăpând a lumii sferă, dar zăbovesc în roci, în buruiană și în fiara dintre flori, din altă eră. Femios. Și după ce a strivit sub tălpi ciclonul și a Circei dulce vargă și ciclopii, Ulise întors la curtea Penelopii și în purpură cu arc tesalic tronul. De avalma pețitorii jos ca snopii, doar cel care cântase Ilionul, poet cruțat, punea pe liră zvonul furtunilor cu iambii și cu tropii. Ierta Ulise strunele de aur. Sta vinul în cupe și în frigare iedul, un cer marin curgea spre Epidaur. Își fumega mireasma tripiedul. Și Mirt, purtând pe fruntea lui și laur,
ardea în lumină ca un zeu edul. Fântânar. Am tot săpat fântâna mea pe o rână, sau în genunchi cioplind în rocă trepte, scrâșneau colți tari și prăvălișuri drepte în beznele holbate sub țărână. Adâncul întreg părea să mă aștepte, vuia ca orga noaptea din fântână. Izvorul, adormit cu fruntea în mână, chemase târnăcopul să-l deștepte. Trudi în lumea mea subpământeană cu înverșunare crâncenă și amară, săpam și tremura câte o icoană în fiecare strop de undă clară. Izbeam cu ranga în cremenea din stană și în fund curgea un susur de vioară. Călimănești. A noua 1969. Galaxii. Și timp și spațiu poate vom înfrânge și vom culca pe labe învinse hăul, culațe gudurate ca dulăul sau ca ursoaica tăvălită în sânge. Mai mult scrâșniva în carne fierăstrăul cunoașterii și al vrerilor nătânge. Și-or fi, în taina ce se tot răstrânge, barosul, omul, cosmosul, ilăul. Himenul și-l păstrează doar minunea, din noi cu oarbe ceruri nepătrunse, în care dorm tenebra, spurcăciunea și îngerul cu coastele împunse, și unde scormonim în van genunea, ca în căutări de galaxii ascunse. Germinație. Revarsă aur zările din goarne. Sub vântul moale, murmurul agrest, o liră e din miază zi în est și parcă harfe freamătă și în carne. Lugarul dârz cu discobolic gest îndeamnă boi cu fulgere pe coarne, zei vechi de lut în brazde să răstoarne și în loc să îngroape soarele celest. Pe câmp aleargă zorile sirepe, el brațe tari și chip de voievod dă duh țărânii și botează stepe, rostind pe când scântei azvârle în glod un Dumnezeu ce veacurile începe, lumină totul facă-se și rod. 8/9/1968. Gândul. Sonoritatea gândului de aramă mai amplă decât vorbele de aer. E clopot gândul, tunet e și vaier, iar șoapta abia fâlfâie o năframă. Se rupe, lână putredă din caier, o suflu, păpădie se distramă, ci gândul mi-l simt zale sub dulamă, cuprins în el cu secoli mâncaier. Cuvântul-i țarc și gândul dor de ducă. Înalți o vorbă, vultur pasă mi se, și în tâmplet mi se întoarce o măciucă. E gândul o pădure de cuțite, cuvântul smârc, doar talpa mea o apucă, dar gândul infinitul ce mă înghite. 3/7/1968. Grotescă. Dorm greu în piramide faraonii, iar lebede au murit pe sâni de lede. Cu brânciuri tari istoria purcede din stepa unde gâfâie bizonii. Trec vârstele, ca zburdele de iede. S-au îndârjit și au crescut coconii. Icaricele aripi, electronii, ne urcă unde un crin nu se mai vede. Se prăbușesc statuile în muzee și Dante a rămas un simplu craniu. Noi tropăim mai sus pe curcubeie, în timp ce într-un ungher, un hohot straniu, pândindu-ne de șartele trofee, se strâmbă o paiață de uraniu. 18/10/1968. În cimitire. În cimitire, sub străvechi coloane de iarbă fără aducere aminte, nu cranii zac, nici munți de oseminte, în beznă scufundate ca în oceane, ci lumile de acum și dinainte, și de apoi ca sparte sub ciocane.
Dorm crânceni sfărmate în milioane de țândări risipite prin morminte. Întregul cosmos a murit și moare, murind mereu cu clipa pământeană. Pierd orgi de cer și harfe lungi de soare, sub fruntea devenită buruiană. În stinsul trup, vecia gânditoare și în ochii morți, minunea ca o rană. 3/4/1971. Înțelepciunea. Credeam că mi-ești o cârjă de vlădică, înaltă, dreaptă, foarte și semeață, și sprijinit în ea să calc prin viață, neclătinat de cumpănă sau frică. Păreai să-mi fiu un bulgăre de gheață, ori de cleștar, medalie unică, pe care nici cu tremur nu mi-o strică, nici n-o topește vipia răzleață, ci văd gemând cum cârja se înconvoaie, și bulgărele pasăre săracă se schimbă pârjolit pe jerăgaie. Toiagul mi se frânge ca o cracă și tot cleștarul meu e vâlvătaie. Neliniștea îndoielii rug să-mi facă. 18/3/1970. La poarta nimănui. Și acum la poarta nimănui ți-ai flutura în prag salutul, spre tot ce ieri, sfințindu-ți lutul, ți-au fost aripă, rug sau cui. Azi porți și gloria și cnutul, tot pe o balanță să le pui, și ai vrea să mulțumești oricui îți dete piatra ori sărutul. Că dacă ai strâns balsam din uri și din urzici azur subțire și cântec de-ai știut să furi, din calda lacrimei zvâcnire nu răstignirea a fost să înduri, ci clipa ta de nemurire. Limite. De-aș crede orizontului nemernic, nu știu unde rămân și unde plec, în mine stau, sau în ceilalți mă nec, în pâcla universului lor sferic. Bat la hotarul albastru, sună sec, bat la hotarul negru să-l desferec și lacătul străluce în întuneric, dar nu mă lasă dincolo să trec. Sunt limitele mele certitudini, ori marginile altor adevăr, cu treier fel și fel de latitudini, cu ceața frate, cu genunea văr, să fiu în râpi, să fiu în altitudini, mă îndoiesc. Nu pot să mă dezbăr. 22/7/1968. Livrescă. O, anii limpezi când jucam arșice, printre gramatici rupte și aritmetici, sau anii plini de flăcări când patetici iubeam doar lor și Beatrice. Apoi, istorii, logici, estetici, purce sau rafturi negre să ridice, pe zarzăre albi, pe albastre cicatrice, pe un colț de rai rămas năluci și petici. Am smuls înțelepciuni de sub pecete și am vrut să spargem sipetul luminii. Pe tomuri noi ne-am aplecat cu sete, dar n-am cules mireasma, nici ciorchinii, sub care smângăleam cândva caiete și ne juleau genunchii mărăcinii. 20/8/1968. Marele cântec. Aruncă în foc caietele maestre, viori și harfe, una câte una. Ascultă arcușul umbrelor pe strună, lăutelor și tainelor silvestre. Auzi și oda nopții, apoi luna, cu flaute de fildeș la ferestre, albastrele fântânilor orchestre și goarnele genunilor, furtuna și clopotele mărilor în spume, cu mii de limbi și sute de pedale, dar cel mai mare cântec de pe lume irumpe în imnul vieții triumfale, ce nu încape în strofe și volume, și nici în orgi profunde și chimvale. M-au căutat prăpăstile în ele și nu știau că în fundul râpei zac, ca un butuc de fulgerat copac, jos putrezind sub țancurile grele. M-au căutat și piscul roz de veac, încremenit în recile-i prăsele, și nu știa că sus, vâlvoi de stele, stam vulturi cu aripi ce se desfac.
Au întrebat oceanele de mine și eu creșteam din val ca un atol. Și-au întrebat și codri și coline, tot dându-mi cu întrebarea lor ocol. Și nu știau că m-am făcut rubine pe un rug înalt de ramuri, în pârjol. Meduza. Am capul trist al palidei meduze, năpârcile îndoielile în păr se înnoadă și sub o rece crustă de zăpadă banchizele polare îmi dorm pe buze. Obrazul meu e o stranie arcadă, în ea îmi zidesc tăcerile ursuze și din adâncuri ce mocnesc în spuze ies lupii întrebărilor la pradă. Iar ochii mei, magnifice safire, înghețuri verzi, sub platoșa ori scutul cu care mă păzesc de amintire. Că de întorc o clipă spre ținutul, unde am golit o trava din potire, prefac în stânci și în piatră tot trecutul. A 10-a 1970. Muzeu. Liturghiere, pravile hrisoave, zăgani cât luna, zimbri cât colnicul, ulcioare dulci pe care străbunicul a scris mirarea ciutelor suave. Balade legănându-se ca spicul, le topiseți cu tunete învoroave, păduri călări pe bistrițe moldave, marame unde cântă borangicul, cojocul dac zbârlit ca o zănoagă, din pasări și din pajiști lăi cerul, aici un fluier, dincolo o gheoagă, prier un i și în ploscă vinicerul, și un curcubeu ce umple țara întreagă, cât horele, cât dragostea, cât cerul. 28/9/1968. Oameni. Oameni de foc, de azur și cărămidă, ghem de năpârci sub frunze de arbust, ciorchin de ură doldora de must, crengi înflorite, grele de omidă. Voi, scorburi largi cu putred cer îngust, ba viscolinda patimă toridă, ba fierți în oțețim de aguridă, crunt mă încărcați cu ceață și dezgust. Și dacă pieptul-mi sângere de silă, cred încă și în cocorii voștri noi, și în stele înfipte în argilă, și în trandafirii albi de sub gunoi. Și oameni, fierb de dragoste și milă, și fulger de încredere în voi. Oglinda. Am tot rotit o lacomă oglindă, să prind adevăratele contururi, de forme, chipuri, luturi și azururi, ce perimetrul silnic mi-l colindă. Cernute însă ca prin strâmbe ciururi, numai năluci schiloade se perindă, cum doar zăpada stelelor întinde în fulguie din arderea de-a pururi. Nu adevărul, pasul fantomatic întunecă oglinda mea fragilă, ci Arhimede, crâncen și sălbatic. Mânii solare aș strânge în lentilă și foc aș da strigoiului lunatic, minciunii dulci de care mi-este silă. 22/1/1971. Orfeu. N-am temple în Eleusis, Sfinx în Tebe și nici altare în Efes pentru zee, dar ca Orfeu cu mările Egee pe liră îmblânzesc și lup și plebe. Zadarnic Afrodita își deschie sandalele, ispite să-mi înșghebe, și cântece și glas nu știu să întrebe decât de una singura femeie. Euridice, amforă celestă, incandescenta limpede-a mea voaltă, te smulg din lut, din negura funestă, și într-un vârtej de flăcări la oaltă, columnă strălucind de sacră forță, în veșnicie ardem ca o torță. Ospăț. Stârnindu-mi foamea ca să înfrângi puterea, din trupul tău îmi faci ospăț de noapte și-mi dai Dalila piersicele coapte, căpșunile aromind ca îmbiere. Și rodia și zmeura din șoapte și fagurii adânci ca mângâierea, și de mă îmbeți cu părul tău ca mierea, mi-aș serne ofrandă umerii de lapte. Și fiecare gest ție un ciorchine,
și pântecul o azimă fierbinte. Ca două albe candele senine ard sânii tăi ca cina mea fecundă, iar între coapse, amfore sabine, pocalul ce-n vin sacru mă scufundă. Paiațe. Când greu de tumbe, când ușor ca danțul, ducea paiațe carul peste lume. Dulci coate goale, palme, lacrimi, glume, ca zilele ce șinelează lanțul. Fluieră vânt, pe scenă doar cu un nume, în blid o stea și pernă moale șanțul. Cu luna se învelea comediantul și din fâșii de cer croia costume. Un car cu histrioni și cu madone se plimbă în veci pe o dungă de lumină și noi, cu aceleași gesturi monotone, se ascunde Arlechin după cortină. Mai face câte o poznă pantalone, plânge Pierrot sau râde o colombină. Pașii. Și când o fi să nu mai vin nicicum, cu pași pe care nimeni nu-i așteaptă, ci doar cu pași ce nu ating vreo treaptă și abia plutesc pe un dureros parfum. Vechi jilțuri ce prin colțuri se deșteaptă îmi vor întinde brațe moi de fum și ca o floare în fie ce album s-o scutura o frază sau o șoaptă. Vor plânge în aer pașii selenari, bătrânul scrin în noapte o să geamă și într-un portret uitat din ani școlari un licean ce în vreme se destramă și-o ridica o clipă ochii mari și ochii mei m-or căuta din ramă. Patria. Ești stânca dârzei sarmii segetuze, ești cremenea cohorticelor castre, cerdacul rustic încrustat cu astre, fântânile cu bazmele pe buze. Ești dornele cu lostrițe albastre și cântecele doldora de spuze, rovinele între zale și cobuze, cununile și zapisele noastre. Ieri sulița și zimbrul și mistrețul, azi d'alta ce însurât spre schimbă steiul, mireasma lunii, grâul, băltărețul, azurul și oțelul și țițeiul. Tu ești prezentul sfânt și voronețul, luceafărul și zarea și temeiul. 17/9/1968. Peisaj nocturn. Când prin fântâni alunecă inele și orice vis își crapă o păstaie, se tolănesc izvoare și pâraie, cu fața în sus și ochii către stele. Și se visează rece vâlvătaie, curgând cu drumul robilor și ele, prundișul veșnicilor să-l spele și salcile cerului să îndoaie. Iar sus, în constelata lui tăcere, clipește drumul robilor din gene, visând că se sfărâmă în juvaiere. Și curge ca un fluviu alb alene, jos pe sub crengi cu frunzele de fiere și printre stânci cu lacrimi pământene. 29/2/1968. Piață de fructe. Gutui, lumini cu frunze sub soară, iad roșu plin de flăcări, lubenițe, gravi pepeni copți sub dobrogene arșițe, cu arcuite coapse de vioară, sâni feciorești și calzi de jupânițe, golașe pere, galeșă comoară, dulci prune, umezi ochi de căprioară, ciorchin de struguri, ugere de vițe. Ah, paradisiacelor podoabe, cădelnițe de piersici și de mere, explozii vegetale pe tarabe, munți de parfum, azur și juvaiere, cerească fecundarea cărnii roabe, rut sacru în mirezmată în perechiere. 3/9/1968. Piață de legume. Verzi simfonii de ape și ostrovuri, sfărămături de astre și comete, galante sfecle în rochii violete și verze în azurate malacovuri, cartofi, pui noi și frageți de vrabete, salate, file albastre de ceaslovuri, ardei, celeste candele în alcovuri, mărar cu cârlionți și rouă în plete, fasole, perle rupte din coloane,
și gușteri de smaralde castraveții. Și voi, o pătlăgele dolofane, bucăți de soare viu în toiul pieții, sărbătorești și roșii lampioane, aprinse la festinurile vieții. 4/9/1968. Piersica. Minune clară, cosmică făptură, minuscul candid soare vegetal, tu candelă de aur, tu pocal, cu sânge dulce și lumină pură. Sinteza universului astral, mi-ești sfânta, marea cu minecătură, când taina-ți vie mi-o topești în gură, cu limpede adevăr de cald cristal. N-ai pentru mine lacăte secrete, în reci mistere nu te închizi nicicum. Din flăcările ascunselor planete, păstrezi văpăi ce nu se schimbă în scrum. Și întreagă mi te dai cumplitei sete, în coajă, în miez, în sâmbure, în parfum. Călimănești, 7/9/1971. Piramidă. Severă piramidă de granit, am fețe mohorâte și rigide. Un monstru care tainele își închide în cosmică tăcere încremenit. Sub soarele pustiilor toride îmi arde vârful înfipt în infinit. Și ca un lung și glacial cuțit străpunge luna pietrele mi-aride. Solemn și hâd și rece monument, claustru templu dur de blocuri terne, eu dorm adânc acestei lume absent. Dar dincolo de somnul ce se așterne, în greum sarcofag incandescent, străfulgeră podoabele eterne. 23/4/1975. Ultima poezie a scriitorului. Plenitudine. În suferință, cum și în voluptate, pătrund întărâtat și beat de seve, sparg lacăte și uși, ori zdrunci în dreve, și intru întreg cu mâneci suflecate. Nu mușc din rumegușuri, nici din pleve, ci flăcări vii de lacrimi și păcate. Și năvălesc cu fluvii înfometate și crengi flămânde-n câte sunt aeve. Nu cer poșir ca searbe de irisipe sau braga bucuriilor dulcege. Vreau patima la pieptul meu să țipe și geamătul în piroane să se închege. Iubesc masivul pas al asprei clipe, nu orele ce șchioapătă în toiege. 14/5/1968. Prăbușiri. Filozofii clocind între coperte, sisteme și doctrine și simboluri rotesc pe sus ca vulturi în stoluri deasupra mortăciunilor inerte. Ca butiei cu cercuri peste goluri, nici când umplută ca să se deșerte, le sună numai doagele răsfierte, iar veșnicii înstelați le dau târcoluri. Tot mișună întrebările cu ghebe, berbecii zbesc în orice turn ierarhic, sub exclamări se surpă uri și plebe, paiațe, săbii, zbucium, crin monarhic, și doar Horațiu cântă pentru Hebe, sorbindu-i vieții vinul taliarhic. 10/9/1968. Renascentism. Sâni sub velur și umeri sub dantelă, condotieri ca vulturii la pradă, madone cu tulpina de zăpadă, suind pe un zbor de îngeri în capelă. Surâs o travă și iubirea spadă, statui dansând pe funerara stelă, levantul cu arome sus pe velă și paradisul în flăcări pe o arcadă. Bizanțul în ochii verzilor amante, cu lira apolinică mandola, pumnalul înfipt în piept cu mâini savante. Spre indicele fildeșuri busola și sub un cer bătut de diamante pe rugul florentin, Savonarola. A 10/1969. Rochia de bal. Console. Flori de doliu între folii. Tresar ca un suspin bătrâne șaluri
și în scrin miros dantele vechi și voaluri, uitate ca un cântec pe fotolii. E o dulce sfâșiere de finaluri și o moale îngenunchiere de orgolii. Străpunsă de săruturi lungi de molii, visează lustre, rochia și baluri. Alături de strămate evantalii, pe gânduri cad cu trena împreună și în scuturarea ultimelor dalii se adună toate o clipă ca să apună, ca un castel cu aur pe vitralii din fundul unui lac bătut de lună. Sărutul. Cum sus în pisc ne înlănțuie sărutul, ori în prăpăstii oarbe ne scufundă, nu știm de strânge în cupa lui rotundă sfârșitul unui cer sau începutul. Adânci milenii poate ne inundă, poate în genunchi ni se dizolvă lutul, se naște un ev, se întunecă trecutul, sau timpul vast se rupe de secundă. Ce scări de argint ne duc spre înalte zone, în pulbere de sori să ne transforme. Tu capeți chipul limpezi, Madone, eu trup de zeu al bolților enorme. În noi tresar păduri de anemone și întâia oară lumea prinde forme. Călimănești, a noua 1969. Secetă. O secetă de foc mi-nveninează adâncul meu de piatră cu tăișuri, din râpa mea cu sterpe grohotișuri în care numai cremenea etrează. Pe asprele îndoielii prăvălișuri niciun biet vreasc de arbust nu îngenunchează. Doar crâncenă sălbatică amiază, doar rocă otrăvind mărăcinișuri. Și-n vipia de piatră mi-o dezbracă, arzând în spini și rarele semințe, cu ochii înfipți în seceta buimacă. Mă rog tunând din sterpe suferințe și strig din toată cremenea mea seacă, vreau ploaie, vreau speranțe, vreau credințe. Smeoaica. Smeoaica mea cu brațe de turbine și trăznete albastre pe grumaz, cu o talpă sprijinită pe bicaz și alta peste piscuri carpatine. Strivite de călcâiul tău viteaz, torentele ce gâfâie sub tine, slobod din largi gâtlejuri de jivine, lumina spumegând ca un talaz. Spargi noaptea în pumni și crește forța trează, despici în două bezna ca pe un ciot, și un astru cât ceahlăul scânteiază. O, cum aș vrea, smeoaica mea, să scot și eu din noapte un munte de amiază, zvârlind în lume soarele meu tot. Socrate. Din adevăr zidit am academii. Scut mi-a dat Palas, Phoebus raze calde, iar Prometeu o mână de smaralde din piscul ce nu-l suie pământenii. Mi-e templu gândul, vorbea mea heraldie, și ca pe un vin mi-o sorb atenienii. Și acum eu gust licoarea buruienii, azururi și mirezme să mă scalde. Și mor sublim, sub raze înțelepte, în simetria clarelor exemple, visând columne dorice mai drepte, mai somptuoase și mai pure temple, în care fruntea urcă limpezi drepte și învață chipul tainei să-l contemple. Sub ivăr. De 7 ori am răsucit în broască o cheie grea și am tras obloane groase, să zacă între strivite chiparoase orice surâs și frunte îngerească. Și ca sub zale reci și somnoroase am înfundat în uscăciuni de iască tot clocotul zbătut să izbucnească și înnăbușit cu pufuri și mătase. Dar uneori, din vește de petale, un râs de prunc mai spulberă cenușa și un chip suav răsare printre zale. Iar alteori, mușcând turbat cătușa, un uriaș ce-n mine dă târcoale ar vrea să spargă ivărul și ușa. Și totuși. Adeseori te fulgeră o ghioagă sau cât un ghiont împuns măriei tale, un bobârnac strivit între petale și o tiflă în tot ce în tine se mai roagă.
Prea târfă-i deznădejdea cu paftale, pe sânii reci cu fața slăbănoagă. Mereu din soare cade o mărțoagă și un alt cocor din stele se prăvale. Te-ai rupe crunt de tot ce te împresoară, de crini băloși, de mlaștina molâie, de luna adusă încă sub soară, de sfinții gudurați lângă călcâie. Și totuși după tine, măi vioară, cât de frumoase toate or să rămâie. 29/6/1968. Tinerețe fără bătrânețe. S-ar fi putut să mă albească luna, ce-și grămădea zăpada sub pervaz, de mucava vreun viscol de necaz, ori grindina când se holba furtuna. Chiar dacă o dungă îmi sapă în obraz și obraz dă iar pe frunte și încă una, ard mai înalt, mai tânăr totdeauna, răzând de spuma negrului talaz. Căci pe infernul cu năluciuri suze, Ulise nu mă îndeamnă tânguios, nici spre ruini vechi jinduri călăuze. Nu-mi poartă pasul ca lui făt frumos. Urc tânăr culmea, cu lumini pe buze, cât timp la umbre nu privesc în jos. 29/9/1968. Tăcere. Păreri de rău că întipărit în zile nu ne-a rămas de fier și piatră glasul? Că nu ne-am încrustat pe secoli pasul în urmă rupt cu frângeri de șindrile? O, nu! Cât de sublim ne-a fost popasul, când adunând vecia în pupile am scris cu holda jertfelor fertile și piscul dăruirii întreg atlasul. Să nu ne cânte lacrimile multe sau rănile, nici odele, nici psalții, ci dragostea flământă să exulte și arsă în noi, fierbinții și înalții, și rugul străduințelor oculte ce în împliniri o să le schimbe alții. Vrabia. Cum vrabia și-a frânt din soare zborul, a prins-o în bot fiatul care aleargă. 3 stropi de sânge. Parcă bolta largă cu 3 rubine a încrustat omorul. Nu tremură o rază, nici o vargă. Amiaza își topește cositorul. Se crapă ca o ușă viitorul, zvârlind sub roți azurul ca să-l spargă. Era pe vremuri în sutană unul, desculți bătând italice vâlcele. Îi ciripeau pe umeri și lăstunul, și cinteza, și un cer de rândunele. Că fremăta de ele ca gorunul, cu brațe cântătoare până la stele. 13/10/1968. Zăganul. Legenda i-a stins toată seminția și i-a îngropat-o în zalele zăpezii, pe unde capre negre șurcă iezii, iar platoșele rocilor trufia. Singur rămas pe gresii de ardezii, își simte în solitudine tăria și față în față stă cu veșnicia sub viscolele verzi ale amiezii. Durând din vreme veche în vreme nouă, e ultimul zăgan uitat pe creste. Nu-i pasă dacă grindinile plouă, el știe doar că biruie și este. Și-n piscul unde bea azur și rouă, zbârlit înfruntă secol și poveste. 5/8/1968. Sfârșit.